Salutare tuturor! Ne întâlnim din nou la Planeta Diaspora. Sunt Ilona Duță și astăzi o să avem un episod de podcast absolut delicios. De ce spun asta? Pentru că invitata mea este Anca Moldoveanu. După nume, da, poate nu foarte multă lume o cunoaște, însă după dulciurile pe care ea le creează, sunt convinsă că toți românii și nu numai o cunosc. Salut, Anca, și bine ai venit! Bună, Ilona! Mulțumesc pentru invitație! Am spus că o să avem un podcast delicios și cei de acasă nu știu că înainte să filmăm treaba asta am admirat ceva absolut demențial, o să spun. Am primit un tort cu Planeta Diaspora. Da, sigla podcastului nostru este pe tort și mi s-a părut extraordinar ce ai creat, având în vedere că tu te-ai întors din vacanță azi noapte, da? Și noi filmăm acum și reușim să avem și un tort cu sigla noastră. Anca, tu reprezinți deja un brand. Am spus că multă lume poate nu te cunoaște după numele tău, numele de om de zi cu zi. Da? Ăsta e un podcast despre oameni, locuri cu bune și cu rele și mie îmi place să spun că descoperim oamenii din spatele poveștilor de succes. Care e povestea ta? Poveste destul de lungă. Hai să o comprimăm un pic așa într-un episod de podcast. Am plecat la vârsta de 17 ani de acasă. Am ajuns prin Italia o anumită perioadă de timp, după care sora a venit în Belgia. În Italia deja lucrurile nu mai mergeau foarte bine. Era 2003, exact perioada 2003, aia. Nu era criză, era doar faptul că România intrase în comunitate și erau foarte mulți care plecau. Au venit foarte mulți români în Italia și au stricat prețurile. Nu se mai câștiga foarte bine, se muncea foarte mult și atunci am zis că eu renunț la tot, n-am niciun sens să rămân aici și trebuiască să muncesc, munceam cred că 18 ore pe zi. Wow. Ca să poți să avansezi. Eram singură, n-aveam familie, n-aveam pe nimeni care și să mă foarte ajute. Tânără totodată. Foarte tânără. Acum, după o anumită vârstă, Acum îți dai seama, nu? Îmi dau seama și realizez cât noroc am putut să am, să pot să nu cad în mâna răului, să zicem. Așa și sora fiind venită deja în Belgia, îmi propune, vino aici, dacă e să nu-ți găsești nici aici un viitor sau să zicem să-ți placă, doar să nu-ți placă, atunci poți să te întorci liniștit în țară și îți vezi treaba ta acolo. Ei, venit aici, mi-a fost destul de greu la început. Franceza o cunoșteam deja, învățasem deja între timp. Da, știam engleza, știam franceza, vorbeam italiana, dar nu m-a ajutat cu deloc. Venit aici, să zicem, ilegal. Adică ilegal, da, nu fără era acte ilegal, pentru fără început. acte, da, fără acte cum pentru început. Toți până la urmă. Cum am venit toți în perioada respectivă. Exact. Pentru că acum nu mai este așa, dar înainte așa era. Am început de jos, oarecum ca toată lumea, bănuiesc. Nimeni nu cred că a venit mai ales în perioada aia, mă repet. Deci acum, este mult mai ușor să-ți găsești muncă, îți echivalezi o diplomă, ți este mult mai ușor. Au evoluat lucrurile, da. Ai deja posibilitatea să mergi să te înscrii la primărie, să poți să-ți faci titlul de sejur, adică să fii în legalitate cu absolut orice. După care, după 3 ani, venită sora mea stătea în Knock. Am venit în Knock la ea, am stat 3 ani împreună, o perioadă, după aia m-am mutat singură. Mi-am cunoscut jumătatea, să zicem. Dintr-o banalitate, eram cu o prietenă, care între timp ne-a devenit nașă, ne-am dus la piață, la Doi Boi, auzisem noi atunci, în 2006, era o exclusivitate, să auzi, wow, era un magazin în Bruxelles, bănuiesc că nu avem voie să zicem numele, nu zic, și acolo căutam produse românești, da, nu știu, de obicei nu sunt fan, deci nu mănânc salamuri, nu mănânc... Anca, da, a fost chemarea să cunoști. Da, deci nu pot să-mi dau seama, A fost cu rost. Mi-am cunoscut jumătatea acolo, ne-am frecventat, să zicem, vreo 3 luni, după care el îmi propune, dar nu vrei să ne mutăm împreună, că totuși eu cred că putem să facem ceva împreună. Și el știu că e jumătatea, da? Da, nu știu cum s-a întâmplat, deci crede-mă că prin unde am umblat n-am avut niciodată același sentiment pe care l-am avut când l-am întâlnit. Și ne-am cunoscut pe 2 aprilie, după aia în iunie căutam deja apartament să ne mutăm împreună.
Deci a fost ceva foarte repede rapid. înainte, A fost poți foarte rapid și slavă Domnului că a avut răbdare să mă suport în toată perioada Eu asta. cred că toate spunem asta în sinea noastră și dacă nu recunoaștem în fața lor, știi? Undeva în sinea Da, noastră i-am toate zis. cred că spunem asta. Aoleu, mulțumesc că mă suportă, știi? Da, i-am zis de multe ori, am zis că zic că am noroc cu el, că dacă era altcineva probabil, cred Pleca că... mâncând pământul, nu? Da, Fugea. da. Ei, după ce l-am cunoscut, developasem deja pasiunea de cofetării, bucătării. Vreau să merg să fac cursurile de bucătar. Problema este că nu-mi place să ating peștele, nu-mi place să ating midiile, nu-mi place să ating... Ai o problemă cu fructele de mare și cu peștele? Da, nu-mi dă mie senzat. Da, e un sentiment am neplăcut. Un sentiment, da. Nu-mi Da. place să am mâinile murdare, nu-mi place să mă dau cu cremă pe mâini. Adică mă dau cu cremă, dar după aia mă șterg. Las cât mi intră în piele, Vezi după aia mă fiecare șterg. cu fixurile lui, știi? Da. Nu știe nimeni acasă, fiecare ce fixație are și Da, cum reacționează la... Exact, Ce ăsta, un pește? Da. Și am decis, măi, nu merg pe bucătării, vreau să fac școala din Bruj inițial. Înainte a cunoaște soțul, vreau să merg la Terhrună Porten în Bruj, știind că este o școală foarte bună, zic, măi, oricum, asta este, deci văd... Acolo îți doreai să te pregătești. Mi-a plăcut. După ce ne-am cunoscut cu soțul și ne-am mutat în Bruxelles, deja vedeam lucruri total diferite. Nu mai vedeam Bruj, Knock, zona Flandriei, Da. West-Flandern. Nu mai vedeam ca un viitor pentru noi. Soțul ne vorbind flamand, nici eu nu vorbeam flamand de baltă, că îți dai seama că noi lucram, adică eu lucram, nu aveam timp să mergeam la cursurile de seară, dar la cursurile de seară nu înveți flamanda și lucrând între belgieni nu reușești să înveți flamanda pură. O înveți dialectul mai mult. Eu când m-am mutat din Knoche în Bruxelles și vorbeam în flamandă, nu te înțelegea nimeni, nu? Da, și că unde ai învățat? Că n-ai nicio treabă, asta nu-i Unde am flamandă. putut? Ei, și după am început în 2007, pentru că 2006 deja era prea târziu pentru înscrieri. În 2007 am început cursurile la Seria, la Institut Roger Lambion, unde am avut un noroc, chiar să zicem. Nu știu, deci Dumnezeu, Universul, mi le-a aliniat pe toate, în așa fel încât au decurs. Deci de cum am mutat în Belgia, mi-am cunoscut soțul, s-au aliniat toate planetele în favoarea noastră. În binele tău, da. Și a decurs totul. Mi-am găsit de muncă într-o cofetărie grecească, am avut un noroc super. Asta fiind în 2006, deci chiar când ne mutasem, îmi căutam în curățenie, că deja nu am zis că m-am mutat din Knoche în Bruxelles, nu mai mă duc unde nu contează unde este. Doar să am un job, să lucrez pot să avansez, să avansăm în proiectele pe care le făcusem deja. Și în septembrie merg la ONEM, Actiris, fostul Actiris în Bruxelles, și găsesc acolo un anunț. Cofetărie grecească, caută muncitori, caută cofetar, nu neapărat cu experiență cu diplomă, sau cu diplomă. Fără diplomă, cu sau fără diplomă. Îmi iau curajul, sun. Și acum mi-l aduc aminte pe directorul care vorbisem la telefon și zic, domnule, eu nu știu să fac cofetării, am făcut acasă cu clasicele prăjitori pe care le făceam cu mama, dar sunt dornică să învăț. Ei, m-am dus acolo și mi-aduc aminte, am mâinile foarte mari, deci am laba mâinii e bărbătească. Uite, nu m-am gândit niciodată să mă uit la mâinile tale și să-mi dai... Dar faci minuni cu mâinile. Nu știu că sunt mari, că sunt mici, dar faci niște lucruri extraordinare. Mulțumesc frumos. Și dând noroc cu unul dintre asociați, el când am văzut la strângerea de mână îmi spune, asta este. A doua zi am plecat, am făcut interviu, mă sună a doua zi, eu cu speranța zic, nu o să mă ia pe mine ăștia niciodată, nu aveam niciun habar, baclavau, cum sunt făcute foile, cum sunt făcute, cadaifi, nu aveam nicio treabă, zic, mi-am luat speranțele, zic, asta este, mă duc în curățenii, o să văd ce o să fie un viitor. După care mă sună, înainte de curățenie, mi-am adus aminte, îmi găsisem un job făceam sandwich-uri în comunitate. Da. În comunitate. Problema este că după 2 luni, după ce lucrasem acolo, vorbeam deja puțin flamand, vorbeam engleză, franceză, după 2 luni plătea foarte puțin. Și mă duc și zic, domnule, ce trebuie să fac ca să pot să fiu plătită mai mult? Și la care ăla, nimic, deocamdată nu avem nimic mai mult de atâta, mă dă afară.
Deci m-a dat afară pe motivul că am cerut-o, că dacă tu după 2 luni ceri o mărire de salariu, după 3-4 ce să faci? Ei, m-a dat afară cu dreptul la șomaj, dar n-aveam dreptul la șomaj pentru că eu lucrasem Nu aveai puțin. vechimea suficientă. N-aveam vechimea suficientă. După care merg la activism și continui cu Grecu. Mă sună a doua zi și îmi zice, domnișoară, dacă sunteți încă disponibilă, am vrea să faceți o probă. Mă duc, fac proba de 3 zile, că era 3 zile, bineînțeles, primele zile, ce faci într-o cofetărie? Speli vase. Cam așa se întâmplă. Mi-a arătat doamna care era acolo cum se face o baclava, acum astea dar n-am avut nicio problemă la muncă. În general vasele, adică... Da, curățenii, vasii, cam atâta faci, nu faci nimic altceva, dar aveam o dorință atât de mare să pot să învăț să Încă fac. nu mai conta că... Nu mai conta, deci nu era. Important era că fac ceea ce îmi doream să fac. Oricum urma, deja vorbisem cu soțul, că urma din septembrie 2007 să încep școala și să pot să continui în branșa asta. După 3 zile îmi spune, ok, ça va. Ești disponibilă? Da. Nici n-am întrebat câți bani îmi dă, nici ce salariu îmi dă, nici ce condiții. Nu m-a interesat. Dom'le, cât îi? Nu contează. Cred că după vreo 3 luni mi-am dat seama că cum eram plătit, ce condiții aveam, în ce condiții lucram. Dar era mirajul ăla de moment, probabil, că faci într-adevăr ceea ce ți-ai dorit. Da. Nu știu ce am putut să le transmit în momentul în care m-au angajat, dar după și-au dat seama, după 4 luni, cred că după 4 luni, mă cheamă pe șeful în birou, directorul mare, patronul, de fapt, și îmi zice, Anca, am văzut că ai un potențial. Eu eram foarte speriată, zic, ăsta mă dă afară. Mai și de aici afară cu vreo 2 zile. Trebuie să plec și de aici. Da, zic, mă dă afară, asta este, o să văd ce o să fie, că nu pot să zic mai mult de atâta. Zic, o să vedem mâine ce o să fie, astăzi, mâine. Și mă cheamă, că am văzut că ai potențial, nu vrei să fii șefă de producție? Bine, între timp învățasem ce înseamnă baclava, învățasem ce înseamnă o saraili, învățasam ce înseamnă un cadaifiu. Fără doar și poate, pentru că le vezi în fiecare zi, lucrezi cu oameni care fac asta acolo, e imposibil, trebuie doar să stai cu ochii închiși sau să fii total pe lângă, să nu-ți intre nimic în cap. Dar dacă ești un pic atent, eu zic că... Dacă îți place ceea ce faci, știi că înveți fără nicio problemă. Că am văzut atâtea persoane care au trecut pe acolo și au ieșit, care nu aveau nicio treabă. Prin apă, nu? Nu aveau nicio treabă. Și nu numai acolo, în toate locurile în care am lucrat până în ziua, până am început să lucrez pentru mine, singură. Am văzut foarte multe persoane și dacă nu-ți dedicate și dacă nu au pasiune, poți să faci tu mama școlii, poți să faci tu ce n-ai face. Dacă nu-ți faci ceea ce faci și dacă nu ai dorința de a învăța, n-ai să înveți niciodată. Ei, și după perioada aia am început să fiu șefa de producții și deja parcă se schimbase lucrurile diferite. Le-am propus faptul că vreau să încep școala. M-au susținut, deci au fost total de acord, erau de acord să încep munca mai devreme. Foarte tare, rar găsești oportunitatea să deci se permită toate lucrurile astea. Da, deci n-am ce zic. Pentru mine oricum o să rămână cel mai bun patron avut vreodată. Cred că a însemnat exact cărămida de la baza a ceea ce ai ajuns tu astăzi. Pentru că până la urmă, dacă atunci nu ți se oferea oportunitatea să exersezi, să înveți, să fie blânzi și să-ți dea ocazia să devii bună, să vadă în tine potențialul și pasiunea și să-ți dea postul respectiv de puteai să fii acolo tu împreună cu celelalte angajate, să fie alta șefa și tu doar să faci chestii mici până când fie îți pierdeai pasiunea, fie renunțai la locul de muncă și poate îți schimba și traiectoria în viață. Absolut. Vreau să te întreb, dincolo de povestea asta care a început așa pe repede înainte și așa de tumultos tot, dar s-a așezat foarte lin într-un final, vreau să te întreb dacă atunci când tu erai copil mic, te gândeai vreodată că astăzi o să fie o maestra torturilor? Râd tot timpul cu sora mea, care e persoana care stă oarecum alături și îmi spune, mă, vezi că aia ai făcut-o bine, aia n-ai... Eu nu sunt genul de persoană care îmi place să scriu foarte mult, nu sunt persoana care să mă exteriorizez foarte mult, mai ales în public. Sunt persoana care sunt mai retrasă, prefer să stau în banca mea, am momente în care îmi permit să scriu mai liber, dar sora mea este aia care stă lângă mine și îmi spune, vezi că aia n-ai făcut-o bine, vezi că acolo trebuie să scrii aia. Da, asta te ajută să evoluezi, fără doar și poate. Absolut. E o critică constructivă, nu? Da, nu. Și am noroc că e lângă mine, că dacă nu, poate n-aș fi avut curajul ăsta pe care l-am acum. Și ne aducem aminte de fiecare dată cum făceam noi prăjituri, nu știu dacă ați prins perioada, când părinții noștri plecau la cumătrii, la botezuri, la
Așa, și ai mei erau lăutari, plecau tot timpul la cum treci la botez. Adică ce înseamnă că trebuia să faci prăjituri? Deci eu sunt cea mai traumatizată. De fapt, nu sunt traumatizată. Am avut o super copilărie cu părinții mei și cu ceea ce făceau ei. Mie vreau doar să spun că nu știu ce vârstă ai tu, că n-am vorbit astea înainte. Trebuia să stăm și noi să vorbim, 25, dar le vorbim acum. am rămas la 25, restul... Era un banc pe care l-am spus colegei mele, Daniela, și era cineva care își întreba un amic, auzi, tu câți ani ai împlinit? 30. Păi asta ai spus și acum 10 ani. Păi eu când am spus ceva, așa rămâne. Deci, așa i-am spus Danielei că ea e în situația asta. Eu am 36 și pe vremea mea, ca să mă exprim așa, mulțumesc frumos la fel, mama și tata mi-aduceau după nuntă prăjituri în ziar, luate de pe masă. Plângi, că și mie îmi vine să plâng, deci nu am nicio problemă cu chestia asta. Făceau nucile alea cu cremă și prăjiturile alea în formă de caisă pe care le făceau băbuțele la mine în sat, că nunțile erau la Căminul Cultural, majoritatea la noi la țară. Și mi-aduceau ziar cu prăjituri și cu fel de chestii și ciocolată de casă cu nuci. Asta era... Și noi. Nu înțelegeam ce vor. Și ei făceau același lucru și ei țin minte și eu cred că și ieri vrea și prăjituri astăzi. Ce vreau să spun vis-a-vis de făcut prăjituri, la mine prăjiturile în casă făceau cu nisip din grămada de nisip de la poartă, cu ouă pe care le furam din cuibar și cu apă de la gârlă. Și cu bețișorul, toate astea în cutia de conservă, că erau niște conserve din alea de pate sau de carne din aia, cum era prin 90 și ceva. Și eu nu știu, eu stau să mă întreb și asta. Voi vă dați seama că părinții noștri ne dădeau să ne jucăm cu cutia de la conservă? Adică eu stau să mă întreb cam cât de safe era, dar nu mai contează. Safe, dar cât și cu bețișorul și amestecam acolo și aia era prăjitura. Îi puneam flori de trandafir pe care le furam de la mama și astea erau prăjiturile pe care le făceam. Și le făceam neapărat pe treapta de ciment de la poartă, ca să stea drept, înțelegi? Ok, deci avea o viziune că trebuie să stea. Nu. Am știut foarte bine ce vreau să fac, dar mie nu mi-e ieșit, să ieși ție, înțelegi? Adică... Ei, gândește că noi eram vecinii deasupra noastră, unul dintre copii era botezat de mama. Ei eram prieteni foarte buni în familie, iar părinții erau prieteni buni în familie, iar noi copiii ne-am împrietenit, adică niceam de la sine noi acasă, era normal. Cum era înainte. Așa era. Ei, și dacă se întâmpla să meargă la aceeași petreceri părinții, rămâneam toți. Vai de mine, jale. Erau doi dintre ei, erau puțin mai mici, probabil nu-și mai aduc aminte foarte, foarte mult, dar noi ăștia mai mari, ce făceam? Mai le stricam ouăle părinților, dar noi îl băgam în cuptor, deci efectiv aprindeam aragazul. Noi clătite făceam. Eu cu prietena mea, Mona, și cu vecina mea făceam clătite și furam dulceață din beci, de toate felurile, și desfăceam dulceață de toate felurile și apoi o și puneam înapoi. Și clar că borcanele alea nu mai ajungeau până toamna, ți închipui, da? Da, dar tu gândești că noi făceam prăjiturile și până veneau părinții... Și mâncați tot. Și curățați. Și făceam curat și când veneau părinții nu mai era nimic, nici nu vedeau că făcusem prăjituri, nici nimic. Și exact ca știi, ne așteptam, venea mama, mi-aduc aminte că erau șervețelele alea de la... Șervețele alea colorate cu floricele alea care puse în pahar la nuntă, știi, care stăteau așa. Care nu ștergea nimic, adică numai uleiul trăgeau, că restul nu trăgeau nimic altceva. Și venea mama, mi-aducea salam de Sibiu, deci mi-a rămas și acum chestia aia, salam de Sibiu mănânc. De la... Nu o să mi-l ia nimeni niciodată. Ei, exact cum zici tu, salam de biscuiți, nuci, cornuleții, caisele alea cu două frunze verzi înfipte, așa. Ciocolată de casă la noi în zonă niște napolitană, niște foi de napolitană cu nu mai știu ce făceau, dar nucile alea rupeau, deci alea erau și mai era prăjitura care se numea televizor, care era un pandișpan cu budincă și cu o foaie de cacao. Deci era o prăjitură în 3 culori, dar era absolut genial. Ce vreau să spun e că acum, uitându-mă la tine, cum te amuzi de aceleași întâmplări și chestii, mă gândesc că poate vezi tu, făcând atâtea prăjituri în lipsa părinților și toate astea, ai avut o viziune cumva, ai avut o chemare. Da, o chemare probabil ar fi fost, nu știu, plus că pe noi, eu tăiam salata beof de sărbători, că la noi mama avea o pasiune să facă multă mâncare de sărbători. Deci, păi sunt în români, ca toată lumea, nu e din ce zonă vii tu? Din Bacău. Din Bacău.
Moldova, frate, trebuie să ai masa, să-ți rămână loc să pui doar scobitoarea. Dacă e mai mult loc pe masă, e dubios. Adică... Da, dacă e, da, îți dai seama. Dacă poți să te ridici în continuare de la masă după ce s-a terminat masa, înseamnă că n-ai mâncat destul. Deci trebuie să stai acolo așa vreo oră după ce ai mâncat. Adică... Exact. Râdem și ne amintim despre cum erau mesele altădată și cum făceai prăjituri cu sora ta și am zis că poate aveai o viziune despre treaba asta. Dar stau acum și serios să te întreb, te-ai fi văzut în România, dacă ai fi rămas, să faci chestia asta pe care o faci astăzi, să-ți creezi brandul ăsta și povestea asta? Nu cred. Cred că dacă aș fi rămas în România... Cine era Anca Moldoveanu astăzi dacă era în România? Mecanic auto. Ai, nu zău, hai că acum m-ai lovit total. Deci, sincer, abia acum m-ai lovit total. Da, deci revenim la istoria prăjiturilor, ne chinuia mama foarte multe, adică era sclavagism, n-avea nicio treabă, ne punea de sărbători, ne apucam cu 2 săptămâni înainte, mi-aduc aminte și acum cum frecam untul ăla cu zahărul, cu lingura sau cu furculița, că n-avea tel. Sau tel de la mixer din era, mână, dar de obicei rămâneai ori cu mânerul în mână de la tel și îți pica moțul ăla din față, ori... Exact, nu știu dacă mai ții minte că era telul ăla, mixerul ăla, că mixer manual. Cu manivelă, cu mâner, da, mă! Bă, și nu funcționa și dădea la lingură. Ăla puteai să-l folosești în timpul liber ca să-ți faci ca lumea mușchi la mâini, dar niciun caz să faci prăjituri cu el, deci n-avea nicio legătură. Nu. Ei, și făceam prăjituri, Doamne, deci făceam mama câte 12-13 feluri de prăjituri, gândește și le mâncam pe toate. Și în camera aia bună era întinsă numai prăjituri cu o săptămână înainte, n-aveai voie să intri, nu lași ușa deschisă să te afrig, să... Nu, să nu cumva, nu puneți mâna că astea sunt pentru prăjituri. Și nu mâncați și eventual țineți și post înainte de sărbători ca să vă împărtășiți și nouă ne curgeau barele pe aici, așa că făceam alea. Deci eram... Să știi că eu am rămas traumatizată de la aia. Hai că râd cu lacrimi cu tine, mi se pare, mi-aduc aminte, Doamne, câte creme de alea lingeam și mă întorceam la mama așa, știi ce, ai lins? Nu te mai împărtășește popa. Nu, eu Dar ne spoiam cu toate alea, deci le mâncam pe toate, nu ne puteam abține, deci pe bune. N-aveai păi copilul să facă prăjitură săptămână înainte și după aia să nu mănânce nimic, că trebuie să împărtășească popa, pe bune. Deci... Am avut o copilărie tragică, să zicem, într-un fel, traumatizantă, gândindu-ne. A fost foarte frumoasă, doar că numai când stau și mă gândesc, că făceai ca sclavul. Ca sclavul, 2 săptămâni prăjituri, mama, dacă vezi asta, nu te supăra, dar asta e realitatea. Ne cer scuze, mama Anca. Făceam 2 săptămâni prăjituri ca nebunile, că nu pot spune bambă și mâncare, sarmali, borș. Ca să te îndopi 2 zile până ți iese înapoi. Și ultimele care rămâneau erau cornulețele. Moarte. Da, deci ce bătaie erau pe ele, că nu că ai mâncat mai multe, nu că ai mâncat mai puține, că nu că ai mâncat mai multe, nu. Deci erau, numai cu rahat se făceau la noi în familie, dar ale erau ultimele care rămâneau. Deci... Da. Migala de pe fața pământului, să iasă la frage, să pui untură cât trebuie, le făceați cu untură, bănuiesc, nu? Nu mai știu, îți dai seama că nu mai știu. Asta a fost moartă și neapărat trebuia să le ții în ziar după aia ca să stea fragede și împachetate. Exact. Anca, mi se pare foarte tare să te ascult, sincer, dar ai atât de multe direcții ale poveștii tale încât nici măcar n-am ajuns la jumătate și timpul trece. Vreau să te întreb, de ce ai plecat de acasă la 17 ani? Îmi stă pe limbă, iartă-mă, dacă nu vrei să răspunzi, nu răspunzi. Nu, doar că... Dacă îți vine să înjuri, dacă chestii, adică poți să... Nu, acum după ce am devenit părinte și după ce am devenit ceea ce sunt astăzi, realizez că trecutul meu a fost... nici nu știu cum să mă exprim. Gândește că-s plecată de foarte mulți ani în România. Româna nu mai țin minte exact cum o țin. Ai mai zis vreo 2 că ți-ai dezvoltat niște planuri. Da. Mie mi se pare amuzant. Fetița mea vorbește așa și mi se pare amuzant și probabil că dacă o să stau 20 de ani aici și o să vorbesc la fel. Adică e absolut normal să dăm strâmbe de-astea. Eu îmi cer scuze dacă nu sunt trebuie, pe care le scot. Nu, sună amuzant câteodată, știi? Atâta tot, în rest. Nu știu, la 17 ani am fost un copil foarte nonconformist, ceea ce am rămas și în ziua de astăzi. Văd. Ceea ce am rămas și în ziua de astăzi. Nu mi-a plăcut niciodată să urmez sau să mă urmăresc cu o anumită regulă. Tot timpul am făcut excepții la regulă, tot timpul am încercat să găsesc o altă cale și o altă posibilitate să poți să avansezi și nu neapărat aia care te duci la școală, înveți ceea ce vrea părintele. Traiectoria de bază care se aplica înainte
eventual să faci ce a făcut părintele, eventual dacă nu reușești să faci ce a făcut părintele sau nu vrea el așa, să faci ce și-ar fi dorit el să fie sau să facă. Nu contează cât de tare te trăgea pe tine sufletul cu adevărat să fii. Nu știu, îți dau un exemplu. Socrii mei și-au dorit foarte tare ca soțul meu să lucreze în același domeniu, adică telecomunicații, pentru că au fost în vechiul Rom-Telecom, cum era în România pe vremea aia. Și s-a dus el și a făcut vreo 3 ani de facultate pe acolo la telecomunicații, după care și-a dat seama că lui nu-i place și a renunțat la facultate și a mâncat 3 ani de zile degeaba. Dacă îl lăsa de la început, era vis, dar n-a fost să fie. Nu știu, eu cred că dacă era să fie continuat în România și dacă m-ar fi susținut părinții, că asta a fost ceea ce probabil mă doare și acum, adică nu că mă doare și acum, dar m-a deranjat faptul că mi-ar fi plăcut să devin mecanic auto. Nu știu, am fost tot timpul pasionată de mașini. Deci, și eu, că avea tata o Dacie și îmi plăcea să repar, că se strica tot timpul. Ai mei n-aveau mașină. Și reparam tot timpul cu tata. Și așa de tare îmi plăcea încât îi spuneam că mi-aș dori să repar mașini. Și replica era, cum să repar mașini? Da, cine dracu ai văzut tu să repare mașini? Da, asta e meserie de bărbați, cum să repar tu mașini? Exact. Cum să faci? Deci, și asta să repar mașini? Toată ziua tata avea o soră, Dumnezeu să ierte, care lucra la fabrica de vopseli. Și tot timpul era murdar de vopsea pe mâini. Ce, vrei să fii ca Vasilica și ca... Da. N-avea niciodată manicura făcută, tot timpul era murdară de ulei. Ce, așa vrei să fii? Da, mă zic că nu, că asta e o meserie de bărbați, trebuie să alegi o meserie de femei, de fete. Sora mea a fost un copil foarte ascultător, foarte cu minte. A pus capacul la urmă. Da, adică a rămas în continuare genul care îi place să învețe, să citească foarte mult, să cultivă foarte mult. Mie îmi place mai mult partea creativă. Îmi place să citesc, îmi place să mă cultiv, dar nu neapărat să stau într-un singur loc să citesc o carte 3 săptămâni. Am fost tot timpul partea creativă, ea a fost pe partea umană. Da. Cred că se zice. Da. Și eu pe partea artistică, creativă. Nu că sora mea n-ar fi creativă sau n-ar fi artistică, doar dar că aveți maniere diferite. Una pe alta. Exact. Ne completăm pentru că ea este cea din spatele postărilor, să zicem, care mă ajută oarecum. Aha. Da, mai adică dacă trebuie să fac o postare, eu întreb, este bine sau nu este bine? Da. Virgula ai pusă bine sau nu-i pusă bine? Că de multe ori îmi vine să pun virgule la urmă și spun, domnule, puneți-vi-le voi unde vreți, că eu am uitat unde mai trebuie spuse. Dar... Vă dau o cutie cu virgule și vă las voi de acolo ce vă trebuie. Da, exact. Ei, și părinții mei, să zicem că nu au acceptat ideea asta că eu n-am să fiu ca sora mea, că n-am să fiu aia care merge la școală. Nu mi-a plăcut niciodată să învăț tocesc. Mi-a plăcut tot timpul să învăț. În schimb, mi-a plăcut matematica, mi-a plăcut chimia foarte mult, mi-a plăcut limbile străine, mi-a plăcut limba Să-i română. deschideți ușa ca să nu dăm afară de aici, că i-a plăcut tot ce mi-a făcut mie. Tot ce mi-a făcut mie necaz toată viața. Nu, deci mi-au plăcut maxim astea. Doar că n-am avut posibilitatea să continui. Mi-a fi plăcut să fiu mecanic auto. Tata a zis că nu acceptă astea și zic, păi ce pot să fac altceva? Să plec. Aș fi vrut să plec pe varianta coafurii estetic. Tata, nu, trebuie să mergi la Târgu Mureș. Cum să stai la internat? Cum să te duci la Târgu Mureș? Nu-i posibil așa ceva. Cum? O fată? Nu, nicio șansă. Nici asta, taie de pe listă. Și mai îmi plăcea foarte mult să brodez. Brodam, cred că și acum mi-a ținut mama toate pernele care le-am brodat și toate mileurile alea care le-am brodat la mână. Și stăteam fir cu fir. Bănuiesc că pasiunea și răbdarea o am de la mama, pentru că mama desenează foarte bine, are răbdarea aia să stea. O latură artistică pe care ai moștenit-o. Probabil. Sora mea scrie exact ca tata, e partea culturală ca tata, eu sunt partea mamei, să zicem. N-am luat tot de la amândoi, am luat doar o parte. Și aș fi vrut să merg pe partea, am mers pe partea de broderii, dar mai mult pe designer vestimentar. Bineînțeles că n-a fost ceva care să mă pasioneze, care să trebuiască să tocesc, că nu era o școală profesională, dar era liceu. Da. Era primul an în care se desfășura ca profil de liceu. N-a fost ceea ce mi-a plăcut. Era un experiment cumva, poate și pentru ei, să vadă. Aveau lucruri de îmbunătățit, sunt convinsă. Dacă era un prim an în care făceau asta, sigur nu era cea mai bună formă. Nu era ceva care mi-a plăcut, nu m-a pasionat și atunci zic, ce pot să fac eu? Susținere, să zicem, financiară, n-aveam foarte multe, erau doar muncitori și mai era și perioada aia după comunism, care nu era una foarte ușoară, perioada de tranzit, perioada de trecere până s-au reglementat oarecum. Exact.
Singura soluție era plecatul, că atunci toată lumea pleca, tot tineretul pleca. Era pe perioada în care dacă aveai 1000 de euro, 1000 de dolari era atunci, reușeai să poți să pleci în afară. Cum ai avut curaj să pleci la 17 Nu știu, ani? nu mă întreba că acum n-aș mai avea curajul ăsta. Eu stau și mă întreb acum cum am avut curaj să plec la 30, adică, sincer. La 30 nu, deja mi se pare. Ba, să știi că în zilele noastre mi se pare greu să pleci cu copil mic după tine, să lași. Știi când mi se pare mai ușor să pleci? Când n-ai de niciun fel și ai o promisiune și știi că pleci să-ți fie un pic mai bine. Dar când ai cam tot ce-ți trebuie și trebuie să pleci totuși, atunci e nasol. Pentru că te duci la un pic mai puțin decât ai deja. Sau cel puțin ăsta a fost cazul meu. Am plecat dintr-o situație bună, stabilă, liniștită din casa mea, cu toate cele, cu familia, cu toate cele și am plecat într-o casă goală unde n-am avut nimic. Da, nu, eu n-am plecat, la mine n-a fost cazul. De-aia zic că poate câteodată și la 30 de ani mi-a trebuit mult curaj să plec, dar la 17 ani să pleci copil, că ești copil la 17 ani. Nu ai discernământ la vârsta aia. Păi asta zic, nu gândești, nu știi să-ți așezi lucrurile. Nu aveai posibilități prea multe în perioada aia, îți dai seama, 98 era, deci nu aveai prea multe posibilități. Să facă Florin o socoteală că e bun la matematică, să afle așadar câți ani are? 25, am înțeles. Aș vrea să arăt la 47 ani. Cum arătam la 25. Deci tot la 25 rămânem, ok. Florin, 4 la matematică, stai jos. Așa. Cum te-ai simțit când te-ai instalat în Italia? Cum ți s-a părut lumea? Foarte greu, cum ți s-a părut? Foarte greu. Foarte greu. Într-o țară în care nu cunoști, într-o țară în care n-ai niciun viitor. Când am plecat din România era posibilitatea. Ori te angajezi în România și lucrezi în România pe salariul cariera de atunci, că nu mai țin minte. Nu mai știu nici cu ce bani jonglam atunci, cu ce... Nu pot să nu mi-aduc aminte. Așa, ori dacă nu era posibilitatea să pleci. Ori pleci, ori stai. Și ori rămâi și știi la ceea ce rămâi și nu o să fii niciodată... Cel puțin atunci nu vedeam un viitor. Să-ți depășești nivelul. Să faci altceva. Ei, și am plecat și forțat împrejurări ca toată lumea, probabil care a plecat în perioada respectivă, am început de jos oarecum. Curățenii, am avut grijă de 2 bătrâni, Asta erau joburile care se căutau în Italia atunci. Și mama mea a muncit la fel. Adică știu foarte bine tot ce spui și știu că avea prietene acolo și românce pe care le cunoștea, care aveau 19, 20, 21 de ani și erau foarte, foarte tinere și eu vorbesc de 2000 și ceva, când era mama plecată. Deci, prin 90 și ceva... Deja când început să se strici lucruri. Exact. Ea a ajuns la spartul târgului, ca să spun așa, și n-a mai fost la fel. Dar ce vreau să spun este că erau foarte multe fete tinere care veniseră să facă asta împinse de lipsa posibilităților din România. Ei, eu am fost un caz. Eu am fost cazul respectiv și, cum ziceam mai devreme, am avut un foarte mare noroc. Am dat peste persoane care m-au ajutat oarecum să cresc personal și să mă dezvolt personal, să devin ceea ce sunt astăzi. Cine ești astăzi? Cine sunt astăzi? Sunt cineva care a muncit foarte mult ca să pot să ajung până unde sunt în ziua de astăzi. Sunt Anca, sunt Zuzi Scheic, probabil ai să mă întrebi de unde vine numele o să te întreb. Scrie foarte frumos pe hăinuța ta. Înainte să înregistrăm, Anca întreba să-mi iau, să nu-mi iau, să rămân cu tricou, să rămân cu... Și apoi ne-am gândit amândouă că până la urmă asta ești și asta te reprezintă și asta ești astăzi. Și ăsta este rezultatul muncii de 10 de ani până la urmă. Pentru că chiar dacă brandul tău de torturi, nu știu, s-a născut acum 1 an sau acum 5 sau acum 10, dar ce este el astăzi vine din toată munca ta de dinainte, încă de când ai dus tu la patiseria grecilor ca să înveți tu să faci baclava și nu mai știu ce, că de atunci s-a pus baza ca să se nască astăzi brandul. Vreau să spun că de unde am ajuns la tine? Până la urmă, de pe celebra rețea de socializare, unde toată lumea postează, unde toată lumea dă tag cine face un tort, unde să fac un tort, cu cine să lucrezi și așa mai departe. Apoi am văzut că foarte multă lume te recomandă, că ești super cunoscută în zona Bruxellesului. Sunt convinsă că nu doar românii lucrează cu tine, sunt convinsă că lucrezi cu toate felurile de oameni. Ce mi-a plăcut mie este că e atât de fin detaliu de pe torturi, atât de delicat lucrat și atât de multă muncă. Și apoi te-am studiat un pic și am aflat că nu ești
într-o zonă limitată unde faci tu niște torturi acasă și le livrezi și le vinzi și așa mai departe. Tu ai creat un brand care este într-un loc de sine stătător, un laborator în care creezi toate minunile astea și mi se pare foarte, foarte tare să ajungi într-adevăr să-ți vezi visul cu ochi. Pentru asta te felicit și pentru Mulțumesc asta te-am frumos. invitat. Mulțumesc frumos. Mă simt onorată, mă simt mândră că sunt aici. Dacă sunt ceea ce sunt astăzi, sunt și datorită soțului, pentru că el este alături de mine și m-a susținut din totdeauna de când mă apuc, am venit să plâng. Jumătatea, n-ai zis tu că e jumătatea? Asta deci face o jumătate. M-a susținut în absolut orice proiect pe care l-am avut. Chiar dacă nu era sigur că este ok, el a avut încredere în mine și a spus, dacă tu știi că o să-ți iasă, eu sunt alături de tine. Pe lângă el mai am și o groază de prieteni. O mai am pe sora mea care mi este tot timpul și mă critică sau îmi recomandă sau îmi zice, măi, uite așa, aici ai făcut bine, aici n-ai făcut bine, aici ar trebui să schimbi. Mai am o prietenă foarte bună cu care ne-am împrietenit printr-o floare, să zicem, care este la fel de critică ca și mine și ne criticăm una pe alta și ne înțelegem foarte bine, jumătatea tortului meu, să zicem, care ne criticăm reciproc. Bănuiesc că n-am voie să-i zic numele. Dacă este o prietenă și nu un brand, da, este o prietenă, poți să-i spui, bineînțeles. Veronica. Veronica cu critica. Veronica cu critica. Anca, mai devreme și cu zâmbetul pe buze, dar și cu ceva, hai să nu zic tristețe, da, fiecare are în minte ceva din copilărie și tu ai spus că ai fost învățată să muncești. Cred că ceea ce ești astăzi înseamnă foarte multă muncă. Vreau să te întreb cam cât muncești tu pentru brandul tău și pentru laboratorul tău? Știu când încep, niciodată când termin. Oh, da. Deci pot fi 20 de ore pe zi, pot fi doar 3 ore pe zi. Bine, asta este și în funcție de cum mă organizez, dar nu știu cum aș putea să zic să nu fiu înțeleasă greșit. În momentul în care mă sună cineva, dacă știu că lista este deja închisă, mi-este foarte greu să refuz. Da, știu. Mi-este foarte greu să refuz și atunci încerc să fac tot posibilul. Și îți mai pui peste. Și mai pui peste. Și mai ales dacă este cineva care mi-este drag, cineva care a mai comandat la mine și care știu că are încredere în ceea ce fac și care știu că, dom'le, dacă vine la mine este pentru că într-adevăr omul își dorește. Da, nu că n-a găsit în alte 10 părți și a ajuns la mine. La câte amatoare sunt care fac torturi. E plin de persoane care fac. Da. Și bănuiesc că, dom'le, dacă a venit la mine este pentru că, într-adevăr, persoana respectivă își dorește să primească un produs pentru că știe deja ce a primit. Adică nu primești orice produs pe care îl face cineva, cum am început eu pe torturile pe care le făceam la începuturile mele, care le făceam degeaba. Pentru că eu am început să fac torturi, să zicem, cu plată nici mai știu cred că acum vreo 8 ani, 9 ani. Cam atunci. Deci până din 2007 până acum vreo 7-8 ani, eu practic ceream doar pe ingrediente, da. Sau lucram oricum sub prețul pieții, știi? Dar acum îmi este foarte greu să zic câte ore lucrez pe zi. Pentru că plus de asta cu concursul, suntem 2 zile pe săptămână blocate, luni, marți suntem în Bruxelles, ori vine Antonio Nalst. Și restul pentru comenzile mele îmi rămâne miercuri, joi, vineri și atât. Ai adus aminte de concurs și eu o să te opresc puțin pentru că asta este o latură la care n-am ajuns și cred că dacă facem un podcast până mâine, noi tot nu terminăm și noi tot nu și trebuie să bem o cafea 2, 3, 5 după podcastul ăsta și ca să putem discuta suficient și să râdem pe cât avem de râs. Pentru cei de acasă o să spun că Anca participă la un concurs internațional de cake design și reprezintă Belgia, alături de un italian. Da. Asta este foarte tare și mi s-a părut, că se întâmplă, fac și prostii, dar
Mie mi s-a părut foarte tare. Când eu am citit treaba asta, că am văzut undeva, bineînțeles, Facebook-ul ăsta arată tot, da? Și am văzut acolo o româncă reprezintă, face, trece. Ia, cine e românca asta? Opa, Anca, cea cu torturile. Și mi-a încolțit tot mai tare ideea că eu vreau să stau de vorbă cu tine, dar nu vreau să stau de vorbă cu tine la colțul străzii, că n-am văzut noi. Vreau să stau de vorbă cu tine aici, pentru că sunt foarte mulți care vin și cumpără de la tine și te știu drept Anca, cea care face torturile, dar habar n-au cine ești tu dincolo de asta, cât de amuzantă ești și ce povești ai și când ai plecat de acasă și cât ți-a luat până ai reușit să faci ceea ce astăzi este Zuzi's Cake. De unde până unde ai ajuns la concursul internațional de cake design? Cum sună! Nu mai Haide! vorbim, că deja, Pun deja presiune. Da, pui presiune și deja încep Mai să zic o dată? Stresez. Nu, deja încep să... cum am ajuns? Ceea ce vorbeam mai devreme, planetele, universul Da, s-au tu ai aliniat. niște planete, nu te supăra, dar le ai. Deci, eu cred că am acolo pe cineva sus și tot timpul am impresia că-s bunicii mei, pentru că care mă susțin și tot timpul îmi trimit persoanele care trebuie să mi le trimită. Ce frumos! Eu am doar Planeta Diaspora și sper ca treaba asta să împoartă Uite, la vezi, fel de mult. Vezi, am fel, și eu Planeta Diaspora. Poți vin aici, vezi? Ne-a aliniat pe noi ăștia trei, eu cu Da. Florin și cu Daniela și Ai noi văzut? tot Exact. facem incantații să ne iasă ceva și sper să ne iasă într-un final. Ne-am cunoscut la cu Antonio ne-am cunoscut la un curs, la un workshop, pentru că, bineînțeles, în spatele a tot ceea ce vedeți, sunt foarte multe cursuri, sunt foarte multe workshop-uri la care am participat de-a lungul Te anilor. perfecționezi, efectiv, te crești constant, evoluezi, te perfecționezi, înveți lucruri noi. Cred că nu am omis să spun că, de fapt, și drept eu sunt cofetar, dar mai mult specializat pe patiseria franceză, nici de cum pe cake design, nici de cum pe partea artistică a cofetăriei, ci mai mult pe partea, acum, între timp, să nu uităm că sunt totuși vreo 14 ani, de când sunt 11 deja de când am terminat școala și între timp s-au dezvoltat, sunt foarte mulți inventatori, să zicem, care inventează anumite mulaje, care anumite pentru a facilita și pentru a duce cake design-ul la un alt nivel din ce în ce mai. Era o emisiune, nu mai știu pe ce post, când eram eu în România și mă uitam, cred, la un concurs din ăsta tot timpul. Din America. Da, foarte tare era, creau niște chestii. Doamne, deci când mi-aduc aminte, aia pe mine mă făcuse chiar atunci la început, să cred, vecina care ți-am zis că stătea sus, mi-aduc aminte și acum, mă sună și îmi zice, Anca, uite, facem botezul celei mici. Fă-ne și nouă un tort. Da, fă-ne și nouă tortul. Dar aș vrea, uite, cum îmbrăcat în paste de zahăr, bineînțeles, eu n-aveam nicio treabă, deci nu știam cu ce să mănâncă cake design, nu știam cum să faci, ce trebuie să faci înăuntru. Pentru mine cake design era exact ceea ce văzusem eu la televizor. Să vezi torturile alea îmbrăcate în paste de zahăr, care compun doar blat și o cremă de unt foarte fină și atât. Ei, între timp, după mulți ani de zile, și îmi zice, tipa, poți să mi-l faci așa? Și zic, măi, Dana, nu poți ți-l fac, pentru că eu nu pot să concep să-ți dau un tort, să dau numai cake și cremă de unt și atâta. Și că, ok, bine, atunci i-am făcut tortul, a fost foarte încântată, după care mi-a părut rău că eu n-am încercat atunci să îl fac. Dar m-a înțeles, deci a fost, fiind și prieten în copilărie, m-a înțeles foarte bine și am rămas la ideea, partea franțuzească. Acum când mi-a întrebat mai devreme de primul tort care l-am făcut, un tort care l-am făcut cu bani, așa, a fost pentru o nuntă. Deci eu nu înțeleg, nu pot să-mi dau seama ce curaj am avut eu să fac tort de 160 de persoane, prima oară tort îmbrăcat în pastă de zahăr. Deci nu pot să-mi dau seama ce curaj am avut. Acum chiar n-aș ai mai avut, avea. adică a fost un curaj nebunesc total, că faci un tort de o aniversare mică pentru câteva persoane, mai înțeleg, dacă nu ți iese, nu ți iese, dar dacă nu ți iese la 260 de persoane, ce faci? Exact. Dar vezi, planetele tale aliniate au făcut să iasă. Tot datorită unei prieteni pe care... Ți-am zis că eu am foarte multe prieteni. Văd și sunt surprinsă că noi ăștia la alții avem câteva, știi? Și tu ai foarte multe. Era nașe mari cu nuna și atunci mă întreabă, nu vrei să faci tu tortul? Și zic, da, hai că-l fac, cum să nu? Doamne, deci țin minte că erau părinții mei la mine atunci. Damian era mic, cred că avea, nu știu, un an, cred că avea atunci, un an, dar 2 maxim, cred că avea. Mă refer la băiatul cel mic al meu, al nostru.
aveam noroc că erau părinții la noi, părinții mei erau la noi și stăteau cu ei, cu copiii și eu făceam trandafiri în bucătărie, dar niște trandafiri pe care eu învățasem la școală într-un stil care se făcea cu 50 de ani. Deci nu în stilul care se fac acum, din pastă de zahăr. Atât de soft totuși, atât de performanți. Da, deci erau... Oricum, când mă uit la ei și îmi zic, bă, oricum erau foarte bine făcuți față de ce mai văd că mai încep fetele în ziua de astăzi și să apucă să facă niște trandafiri care nici nu zici că Cred că asta e o altă discuție, dar cred că asta e vorba de ce se cere, de calitatea care se cere și de prețul care se urmărește. E o categorie care e acea categorie oarecum low cost. Pentru că atât se cere. Știi, eu nu vreau să dau 100 de euro pe un tort, eu vreau să dau vreo 45. Și atunci tortul o să arate... Atunci e frumos să ia 45, părerea mea personală, e 45 de euro și arunci la gunoi. Sau te duci și îți cumperi prăjituri de undeva și... Nu, pentru mine, de un moment în care tu consideri că trebuie să duci să dai 45 de euro pe un tort, atunci eu îți recomand, domnule, du-te, ia-ți banii ăștia și aruncă-i la gunoi. Și exact același lucru, deci nu este nicio diferență. Pentru că ăla care a venit la mine și a dat mult mai mult decât aia 45 de euro, a dat pentru că știu că îi dau calitate, pentru că în momentul în care a luat tortul la mine și a ajuns acasă, știi ce mănâncă, pentru că trebuie să urmezi un anumit proces. Exact. Adică atelierul la mine nu cred că este mai mare de camera asta. Ăsta este atelierul la mine. În care eu lucrez singură, în care eu am toate lucrurile puse în așa fel încât să urmez... Totul ca la carte în procesul respectiv să fie... Am un lapsus acum. Normele de igienă. Spuneam, în momentul în care vine clientul să-și ridice tortul, totul este deschis. Este cum vin la voi și văd exact ceea ce folosiți, văd exact ceea ce se întâmplă, exact, adică n-am nimic ascuns. Transparent zicem, tot. Foarte transparent. Dom'le, uite, asta folosesc. Pentru cine vrea, ușa este deschisă, să vină să controlezi fără nicio problemă. Dacă vor să lămurească într-adevăr care este. Produsele care le folosesc, nu le folosește oricine. Sunt anumite cofetării care le folosesc, nu folosesc, adică nu pot, ai încercat să ai ceva de nișă, ca să spun așa, anumite produse care oferă totodată un gust aparte, să nu semene gustul cu alte lucruri. Bănuiesc că asta e cheia, să fie acel ceva, să ai acel ceva al tău. Absolut. Niciodată nu mi-a plăcut să fac ceea ce face celălalt. Tot timpul am vrut să fiu diferită. Asta am văzut din toată povestea ta. N-am vrut să fac ceea ce face celălalt, și tot timpul am încercat să zic, dacă știu că acolo se folosește produsul respectiv, dă să-l încerc pe ăsta, să văd ăsta ce dă. Și nu mi-a plăcut niciodată să rămân la nivelul ăla de bază. Mi-a plăcut tot timpul să cresc. Asta se datorează și faptului că în momentul în care eram în perioada școlii, a trebuit să fac câteva stagii practică. Și am avut noroc, la fel cu planetele, să mi se alinieze, să fac, bănuiesc că n-am voie să zic unde am făcut practicile, dar am avut câteva locații foarte bune. Recunoscute pentru bune, cofetărie și patiserie. Câteva cofetării foarte bune, ciocolaterii foarte bune, că sunt și chocolatieri pe lângă Vai, leșin. De fapt, și drept, eu trebuia să încep să fac laboratorul meu să fie laborator de ciocolată. Doar că același lucru, mizeria. Faptul că în momentul în care lucrezi ciocolată te murdărești foarte mult pe mâini. Foarte. Sunt convinsă. Nu cred că ai cum să lucrezi cu ciocolată și să te păstrezi și nu-mi place, cum spuneam mai devreme, senzația. Nu-mi place, deci așa. În momentul în care... Eu stau tot timpul și mă întreb atât... Cum poți acum, pe lângă tot ceea ce faci, să te pregătești pentru concursul ăla? Pentru că mie mi se pare foarte greu. Nu știu, poate am o viziune greșită. Poate mi se pare mie că e un concurs foarte greu și de fapt te duci acolo și le-ai făcut la aia 3 ursuleți și 3 trandafiri și ai câștigat. Deci nu vorbim de aia 3 ursuleți. Cum te-ai legat la cap cu concursul ăsta? Că asta e întrebarea. Nu știu. L-am cunoscut pe Antonio după cum sărim din una în alta. Știi că o luăm și dacă ar trebui să stăm vreo 3 zile aici, fără nicio problemă, dacă mi dați cafea, putem să povestim cât vreți. L-am cunoscut pe Antonio la cursul respectiv. Nu-l cunoșteam, adică auzisem de el, dar nu știam cine te întâlnisei, nu știai exact ce face. Faptul că era italian, eu vorbeam italiană, ne-a fost foarte ușor să ne lipim. Cât de tare, uite ne-a fost foarte ușor. El merge la frizer, se tunde în Alst, un oraș unde locuiesc. Da.
Și venisi după vreo lună, îmi trimite mesaj, știi că eu vin în Alst, nu vrei să ne vedem? Zic, ok, da, bineînțeles, haide, vino, ne întâlnim. Ne-am întâlnit la o cafea, după care mă cheamă la el, în laborator, hai, vină tu la mine. Și după aia el lunar venea să tundă în Alst. Știi, fiată, când el era în Alst, ocazie să vă întâlniți. Da. Și când eram eu în Bruxelles, ne întâlneam în Bruxelles, și îmi propune, știi că, uite, o să organizezi concursul în 2020, trebuie. 2020, nu, 2021, trebuia să... dar bănuiesc că nu s-a mai organizat din cauza pandemiei. În 2021 trebuia să organizezi, trebuia să fie, nu s-a mai făcut din cauza pandemiei. După care, bine, îmi spusese și eu am zis, stai să mă gândesc, stai să vorbesc cu Vadim să văd exact despre ce e vorba, să văd dacă pot să-mi permit, dacă o să fac față. Să fac asta, da. Oricum, adică nu-ți duci oricine la un concurs internațional. Îți 12 țări, dintre care alea 12 sunt țările cele mai bune din lume, adică care sunt foarte pregătite. Pentru mine personal este deja un câștig faptul că particip. Când nu vin cu trofeu acasă, fără doar și poate. Nu știu. Doar că ești acolo pe lista aia cu... Bănuiesc că nu se duce oricine, bănuiesc că există o selecție, bănuiesc că nu oricine are curajul să facă treaba asta. Nu. Acum dacă mă întrebi, deci din ianuarie ne-am reapucat să lucrăm intens la proiect. Acum dacă m-ar întreba acum, mai vrei? Eu aș spune nu. Da, acum nu te mai întreabă nimeni. Adică... Acum nu mai întreabă, vrei, nu vrei, oricum. Acum nu te mai întreabă. Avantajul nostru este că el este pe o anumită branșă, el lucrează pe o anumită tehnică, eu lucrez pe altă tehnică. Și atunci vă putem combinați cumva, ne completăm foarte bine și atunci sper din tot sufletul, îmi doresc să facem ceva frumos, să reprezentăm Belgia cu succes la campionat. A fost foarte greu până în momentul în care am luat decizia, pentru că nu eram nesigură. Faptul că el locuiește în Bruxelles, eu locuiesc în Alst. Nu este foarte ușor să te întâlnești, să găsești zilele respective. Îți mănâncă ceva timp să faci eu am familia în spate, el are atelierul în spate, care e un atelier la care el este singur, care trebuie să gândească la tot. El lucrează singur, am noroc că am soțul care, și dacă este să trebuiască să nu-mi iau 2 comenzi ca să zic, pentru asta eu lucrez la proiectul respectiv, să mă pot antrena, zic, nu-l iau. El este obligat să-l ia. Pentru că el n-are pe nimeni în spate ca să-l ajute financiar, să-l poată susține. Și este foarte greu. Eu mă duc în Bruxelles, parcarea trebuie plătită. Benzina trebuie plătită. Adică există o investiție dincolo de timp, există și o investiție financiară. Foarte mare. Pentru că deja comenzile nu le mai poți lua ca înainte. Pentru că trebuie să te antrenezi. Pentru că trebuie să te antrenezi. Comenzi nu mai poți lua. Dacă înainte îmi permiteam să iau 15 torturi pe săptămână, acum m-am oprit la 7-8 maxim. Pentru că nu mai fac față. În ultima perioadă, ceea ce observ... Nici nu câștigi și mai și consum bani pe partea înaltă. În ultima perioadă, clienții care vin, clienții noi, pentru că care mă cunosc deja, știu exact ceea ce pot și îmi dau mână liberă în general la creat. Clienții noi care vin pentru că știu că sunt cam unica dintre românci care fac ceea ce fac și pentru că în momentul în care se duc într-o cofetărie vor să aibă și interior și exteriorul să fie perfect. Eu asta am vrut să dau. Eu am vrut să dau ca tortul să fie nu doar personalizat exterior, cum oferă marea majoritate a key designerilor, dar să ofer și interiorul. Să ofer interiorul, să poată, în momentul în care mănâncă o felie de tort, îl taie, îl mănâncă, să-l ducă cu gândul undeva. Pentru mine torturile mă fac... Nu, dar mi se pare foarte frumos, pentru că eu n-am auzit pe nimeni să spună, mi-aș dori ca atunci când mănânci prăjitura asta să te gândești la ceva, să te gândești undeva anume, să te ducă, nu știu, pe mine poate mi-ar plăcea, nu știu, să mă ducă cu gândul acasă, să mă ducă cu gândul la o persoană anume, să mă ducă cu gândul la un moment din copilărie sau la ceva, știi? Exact, pentru mine asta este, că eu în momentul în care mănânc ceva, pentru mine este că înainte de toate vreau să mănânc ceva care știu că este bun, știu că este oarecum sănătos. Hai să-mi ziceți că este care zahăr, dar n-are zahărul ca dar să zici că nu are 1000 de alte chestii toxice, între ghilimele. Da, nu. Deci am refuzat foarte multe comenzi în care mi se cerea să pun colorant în interior. Nu fac așa ceva. Am specificat, doamnă, aveți colorant suficient în exterior,
încât să îl mâncați cât doriți. În interior eu nu folosesc. Dacă este ceva care se pot colorez natural, ok, sunt de acord. Da, Fără, există nu. mici soluții și pudre din Da. plante, dar vezi, cred că e nevoie de acei clienți care evoluează și ei, ca să evoluezi și tu, știi? Și faptul Mulțumesc că lui Dumnezeu. ți-ai limitat tu chestiile astea, ai pus stop, uite, eu nu fac așa doar ca să iau încă un tort pentru banii ăia de pe tort, să-mi stric principiul, știi? Nu, Doamne ferește, nu. Pentru mine, dacă am zis stop, pentru că atâta știu că pot să fac, știu că atâta pot să duc, atâta duc. Nu. Deci nu-mi iau niciun tort extra. Dacă știu că nu fac față, nu poate să fie cine nu fi, nu-l iau. Nu-l iau. Decât să dezamăgesc, să mă suni și să spună, bă, dar știi că nu mi-ai dat ceea ce trebuia, știi? Sau mă așteptam la altceva, da, sau mă așteptam cerusem la altceva. Nu, prefer, doamnă, îmi pare rău, găsiți-vă în altă parte, cu siguranță o să fiți... Este plin, e plin. Foarte e o mult, piață foarte supra-saturată, dacă mă întreb pe mine. Trebuie să fii cu adevărat foarte bună și foarte faină în ceea ce faci, ca să rămâi acolo în top, pentru că este o piață supra-saturată, o nișă care, de fapt, era mai de mult o nișă, știi, și acum a devenit pur și simplu cineva care consideră că poate să-și facă un venit extra, o să facă repede un tort, că sunt chestii care se vând, știi? Și atunci fac, nu știu, la grămadă, să zicem, găsești la grămadă peste tot. Dar acele chestii foarte mișto sunt rare. Și clienții se întorc acolo. Ce simți când vin clienții la tine și îți spun, cum a fost tortul ăla mic, vai, am tăiat tortul, deci, vai, cum a fost, vai. La fiecare, am citit săptămânile trecute, am câteva mesaje care... Nu-mi place să postez mesajele, să fac capturi de ecran și să trebuie să postez pe rețele de socializare. Spunea, uitați, să mă laud eu, uite ce mi-a trimis clientul. Nu. Le citesc, de multe ori le citesc în momentul în care sunt foarte obosită și plâng. Deci de foarte multe ori plâng și îmi zic, deci asta mă motivează și mă face să continui mai departe și să demonstrez, nu clientului neapărat, dar să-mi demonstrez mie că pot mai mult de atâta. Că pot mai mult de atâta și că pot, prin ceea ce realizez, să aduc fericire, să aduc în momentul în care mă uit la poza respectivă, pentru că, în general, cu tortul, toată lumea face poză. Da. Adică n-ai cum să n-ai poză cu tortul. Și în momentul în care face omul poză cu tortul, să zică, mamă, ăsta e tortul pe care l-am avut. Deci ăsta, wow, iar ce poza bine. aia o să fie și în albumul lor, exact. Și o să rămână uite, și ăla micul când o să se uite el cum a fost la petrecerea lui de un an, deci o să vadă ce tort a avut. Care îmi trimit clienții, bineînțeles că nu am voie, nu-mi place să postez, repet, în care copiii își fac wow! Deci efectiv mă apucă, mi se face pielea găină și mă apucă instantaneu. Deci pentru mine alea sunt emoțiile pe care le transmit în momentul în care... Emoția pură și emoția sinceră pe care o transmit. Iar copiii sunt sunt ei cei mai mari critici. Sunt delicioși, știi? Ei sunt delicioși când își văd prăjiturile, nu știu, că faci mini cake-uri, că faci un tort mare. Au absolut acea bucurie sinceră pe care o exprimă și se uită cu atâta plăcere și fac fel de fețe și așa mai departe. Și sunt foarte drăgălași și cred că e o satisfacție. Da, prin asta mai fac o paranteză. Referitor la torturile copiilor, în general am și eu doi. Unul puțin mai mare, unul puțin mai mic, care au crescut și am evoluat împreună cu ei. Pentru că de fiecare dată când trebuia să fac ceva, să modelez ceva, îi chemam. Mamă, ia zi-mi bine, trebuie să mai fac ceva, nu trebuie să mai fac? Nu, vezi că ăsta nu e aici, vezi că ăsta are așa, vezi că ăsta are burta prea mare, vezi că ăsta are capul e prea mic. Sau vezi că ăsta nu e proporțional cu corpul. Deci, înainte de a pleca tortul spre client, pleacă adică îl văd copiii și ăștia sunt cei mai mari critici. Dacă copilul clientului poate așa, dar ăștia ai mei nu văzând atâta și știind cum lucrezi, au capacitatea de a te direcționa și de a te... Așa din română că nu vine. Ăștia nu mă scutesc. Deci ăștia de la critică nu mă scutesc. Nu, fă-l din nou. Nu, ăsta nu. Și deci mi se întâmplă, uite, vine băiatul și îmi spune asta nu este. Și să încep să-l fac de 4-5 ori să chiar și acum, după atâția ani de modelat și de făcut ursuleți și inimioare și floricele și fel de chestii. Absolut, pentru că în momentul în care modelezi nu e o școală făcută să spui, știi, sau nu este o regulă. Să zici că, uite, asta e așa, doar inspirația este... Inspirația din moment, plus mâna este caldă, în momentul respectiv e caldă, e frigă, e umezeală, nu e umezeală.
plus că n-ai chef în momentul respectiv. Nu planeta nu s-a aliniat sau universul Ai și nu tu ți- momente cu planeta nealiniată, nu? Și atunci îți dai seama că nu este momentul de modelat și spui, bă, nu, hai, gata, mă apuc de flori. Nu mai Da, las faci o modelajul, pauză. florile știu sigur că mi iese, că astea au devenit automate de acum, au devenit un automatism și nu mai ai. Flori ies oricum. Florile ies oricum, da. Ai zis pauză mai devreme, pun eu pauză acum la discuția asta, dar de ce? Vreau să te întreb dacă ai lua așa o pauză brusc. Te-ai vedea mutându-te înapoi în România? Uh, Acum, la vârsta asta, cu copii și cu ce faci tu? Singură, da, cu copii nu. Cu copii De ce? nu. Nu știu cum s-au schimbat, cum a evoluat România în perioada ești plecată de mult. când sunt E plecată. normal. Eu mi-aduc aminti și continui să repet, probabil nu este bine ceea ce zic, dar mi-asum. Pentru mine învățământul pe care l-am primit eu, cât am fost eu copil, cât am fost elev, cât am fost școlar, Sistemul educațional. nu m-a motivat ca să pot și nu mă motivează ca să merg să-mi dau copiii la o instituție românească în care, cum am fost cazul meu, colegii mei, toți colegii mei de școală, de clase, să fie bătut, să fie hărțuiți, să fie... Adică noi chiar am fost în junglă, chiar am crescut în junglă. Nu știu cum în Te Belgia, înțeleg dacă, absolut. în Belgia dacă este într-adevăr la fel, dar nu cred că este cazul. Nu cred că este cazul și plus de asta, în al doilea rând, sistemul medical. Sistemul medical pe care nu îmi este frică. Și ai să-mi spui, da, dar bărbatul meu asta zice, dar tu ai crescut Nu, acolo. spun, pentru că noi am plecat din cauza sistemului medical. Noi am părăsit România pornind de la sistemul medical, care ne împovărase atât de tare din toate punctele de vedere, nu doar financiar, ci și din pricina temerilor pe care le aveam. De câte ori abordam, accesam sistemul sanitar, de atâtea ori o făceam cu foarte multă teamă. Mi-era frică și mă duceam tot timpul și mi-era mai frică. Și de ce creștea copilul și creșteau problemele ei de sănătate, zâmbesc, de fapt nu zâmbesc amar, știi? De ce creștea copilul, de-aia mă duceam mai des la spital, că așa era logica momentului respectiv. Și frica mea creștea și ea. Da, și deci înțeleg. eu nu o să spun că așa ai crescut, că și noi așa am crescut. Aveam un doctor pe o rază de 100 de kilometri, un pediatru la 100 de kilometri, adică în aia 100 de kilometri aveam un singur doctor la care ne duceam toți din toate satele, din toate comunele și așa mai departe. Și ce primeam? Să piseze mama o aspirină să mi-o dea, să piseze o eritromicină și să ne dea, chestii de genul, mai dai cu de-aia, mai pune-i pe ailaltă, mai fă o frecție cu spirit și asta a fost. Da. Dar dacă noi am crescut așa, sunt convinsă că nu este cazul, sau mai bine zis, este de datoria noastră ca ai noștri copii să crească în alt fel. Și te înțeleg foarte bine când te raportezi la sistemul de sănătate și cel educațional, pentru că ai copii. Când n-ai copii, cumva te uiți la tine și te vezi mai puternic și zici, ok, o să mă duc și ce dacă mă lovesc de aia, mă lovesc de ailaltă, nu mi-o conveni, plec. Da. Dar când ai copil, nu poți să iei copil la subțioară, să te duci până acolo, să stai un pic și dacă nu ți-o conveni, ți-e copil la subțioară și te duci înapoi și zici, ok, m-am întors. Exact, Ups. exact. Asta nu prea poți să le faci în felul ăsta cu copilul. Mi-ar place. Dacă s-ar schimba, lăsând la o parte și partea administrativă, care este cum este, să zicem că dacă ar fi partea medicală și învățământul mai evoluate, cred că m-aș întoarce. Ușor finisate. M-aș întoarce, pentru că mi se pare că ai mult mai multă libertate în România decât avem noi aici. Din ce punct de vedere ai mai multă libertate? Mai multă libertate, cred că, nu știu, mi se pare că noi muncim prea mult. Adică, bine, în afara faptului că sunt cu concursul, dar oricum muncesc foarte mult în general, că dacă nu am concurs, oricum am comenzile care le am. Și slavă Domnului că le am și mulțumesc tuturor care au încredere în ceea ce fac. Dar am impresia că în România parcă trăiesc mult mai lejer, mult mai liber. Adică un grătar marți, nicio problemă, facem grătar. La mine trebuie să fie programată cu 5 săptămâni înainte. Cu o lună, două înainte, ca să-ți iasă o vizită sau un grătar sau deci ceva. Îți spuneam, iar revin la familie, pentru că este foarte importantă pentru mine. Avem familii foarte mari, avem frați, avem surori aici, avem fini, nașii noștri stau în ochii. Adică suntem... Cred că dacă la o petrecere ne adunăm undeva la vreo 100 de persoane. Wow. Suntem foarte... Avem o comunitate, familia este foarte asta mare. Asta te familie, face prieteni. să fii fericit, să știi. Asta Da, ți-aduce... eu sunt foarte fericită. Deci, ce tare, ce fain mi se pare că o spui.
Uite, eu nu pot să vin și să spun așa, eu sunt foarte fericită. Mie mi-e greu să spun. Că mă apasă niște chestii și nu pot să scot treaba asta cu lejeritatea cu care o scos tu. Știu că asta ține de cum e fiecare dintre oameni, cum le lași pe toate să treacă sau să te apese. Sunt convinsă de asta. Dar mi se pare foarte fain să spui așa degajată, eu sunt foarte fericită. Mi-ai zis că sunteți foarte, foarte mulți și asta e extraordinar și cred că mulți din cei ce te vor asculta te vor invidia când vei spune că am mulți și e super. N-ar trebui să Cine fie. a rămas în România? Prietena mea, părinții înainte de toate, prietena mea și verișorul, cu care ne-am ținut legătura și cu care ne-am înțeles foarte bine. Din copilărie ne-am înțeles foarte bine. Pentru mine Zuzi vine din România, de la prietena mea și de la cumnatul meu, soțul sorei, care mă strigau, Zuzi, ce faci, Zuzi? Și de fapt și Zuzi a ajuns să facă torturi, da? Ce să fac? Cum să-mi pun numele? Vreau ceva care să fie altfel, să nu fie, adică Anca Cake Anca Studio Cakes. sau Anca's Cakes. Adică asta ar putea să fie oricine. De-aia l-am și înregistrat. Zic, ăsta este al meu, este ceva care l-am făcut eu, ceva care l-am crescut, eu, mine. care... Foarte fain, din atâta muncă. O să mă întind, că așa ziceam mai devreme, să mă chinui să mă întind, că nu-s nici înaltă, nici lungă, nici într-un fel. Telefonul nostru minune, care e legătura noastră cu România. Și aș vrea să te întreb dacă acum ai pune mâna pe telefon să suni acasă. Pe cine ai suna? Și de ce? Să sun acasă? Să suni în România. În România îmi este foarte greu să pot să aleg pe cineva. Cred că mama ar fi prima pe care aș suna-o. Știi de ce te întreb asta? E cu emoții. Pentru că în drumul meu prin diaspora, în cei 4 ani de zile de când m-am instalat și acum câteva zile s-au împlinit 4 ani de când am venit și mie mi se pare o veșnicie, îi aud pe foarte mulți spunând, mie nu mai e dor de acasă deloc, dar eu m-am adaptat aici, dar eu sunt adaptat aici, mie nu mai mi-e dor de acasă. Și am stat mult și m-am întrebat așa, păi când stai tu plecat 20 de ani de acasă, că ai 20 de ani, 20 de când ai plecat de acasă, sunt sigură că ești foarte adaptată. Oare chiar niciodată să nu ne lipsească nimic de acasă? Sau ne rămâne veșnic ceva de acasă? Tot timpul. Că mie asta mi se pare. Știi? Am stat mult și m-am gândit și m-am uitat la oamenii cu care am avut de-a face și puneau adaptarea asta ca o ștergere de sentimente, știi? Ca și cum odată ce te-ai adaptat, ești inclus, ai prieteni aici, îți merg copiii la școală, tu lucrezi, ești ok, ai casa ta, că avem o problemă să avem casă, să avem de toate și așa mai departe. Că am plecat cu mintea aia când n-aveam nimic de acasă și am zis că când ajungem undeva să avem neapărat o casă și o mașină, știi? Dar când mi le împing așa toți în față, eu m-am adaptat aici, apăsat așa, mie nu mai mi-e dor, eu nu m-aș mai duce acasă. Dar n-ai vrea totuși, dar nu-ți lipsește, dar mie nu... Și am stat așa mult și m-am gândit, oare chiar am lăsat așa și rădăcinile când am plecat? Știi că pentru mine dus-o acasă sau sunat-o acasă sau gândit-o acasă are așa o chestie aparte, nu știu cum să spun. Pentru mine personal, acasă va fi acasă veșnic. Și am zis că încă sunt eu foarte legată de casa asta, știi? Că 4 ani de zile e puțin. Nu e adevărat. Nu e puțin 4 ani? Adică... Nu, e puțin comparativ cu ceea ce ai tu, ce am nu știu, eu. 20 și ceva de ani. Da. Acasă pentru mine rămâne acasă. Așa e? Adică indiferent că-s 20 de ani de când ai plecat și... Deși anul trecut am avut aceeași discuții cu copilul cel mic, care avea 9 ani anul trecut. Și mă întreabă, zic, mergem, mulțumesc la fel, la care îi zic, păi mergem acasă. Și el zice, păi da, suntem acasă. Zic, nu mamă, mergem acasă în România. Păi nu, că noi suntem acasă. Zic, nu mamă, pentru voi asta este casa voastră. Pentru mine și pentru tata, soțul este din Republica Moldova, pentru tata casa lui este în Moldova și pentru mine acasă este la bunica ta. Și atunci el a înțeles și a zis că păi și dacă se întâmplă ceva cu bunica, ce faci? Zic, pentru mine tot timpul o să rămână casă. Acasă o să fie acolo. Oricum, știi? Da, oricând o să fie acasă. Adică, da, mi dor de multe ori, mi dor de casa bunicilor, care ziceam, mi dor de casa bunicii de pe tată.
Ok. Mi-e dor de satul în care am crescut, bunicii de pe tată, care bunica, că bunicul nu l-am prins, mi-e dor de perioada aia de copilărie și De când merg copilărie. acolo mi-aduc aminte cu drag și mi-ar place, deci mi-ar place din tot sufletul să pot să reușesc să mă mut acolo într-o Ce, pensie, o Anca într-o la, pensie, o să Anca zicem. la bătrânețe, după ce face multe torturi, așa, când Dar o nu să cred vrei că tu m-aș să opri. te Nu cred că- relaxezi, să trăiești așa liniștit, o să te muți acolo și o să stai Da, la eu cred că și țară. acolo aș face torturi, că nu cred că pot să trăiesc fără asta. Nu știu, deci copiii mei spun că mama acum o zic că, da, mama e în atelier, n-are treabă, adică n-avem... Ei știu că eu sunt acolo și nu, acolo mă lasă, când pleacă la școală, De acolo mă te găsesc, iau, acolo te n-au găsesc treabă, acolo. Da. Cel puțin în weekend-uri mă întreabă, ai dormit aici, nu? Da, mama, am dormit aici, știi? Adică, E o glumă de aia mare până la urmă, că Da. e aproape să dorme acolo. da. Când ai tu cât un pic de timp liber, când îți mai rămâne ție cât un pic de timp liber, așa, ce-ți place să faci? Ok, asculți muzică, nu știu, ce-ți place să faci? Ai zis că sunt nebună sau că sunt prea fixată. Să încerc Repar rețete la noi. mașină, mă gândeam. Să încerc rețete noi, îmi place foarte mult să mă relaxez citind ceva despre o rețetă, citind o istorie. Deci istoria. despre o rețetă. Da, deci la mine totul se rezumă oarecum. Sau, nu știu, în general, dar n-am timp liber, pentru că la noi în weekend-uri tot timpul este frate, fini, cumătru, nași, Din soră. cei mulți de care Da, deci de la care noi spuneam. fiecare duminică, fiecare weekend este o ieșire, este undeva. Sunt foarte puțini săptămâni sau duminicile în care suntem acasă, să fim doar noi și să ne plictisim, să zicem. N-avem ziua respectivă Foarte să ne tare. plictisim. Să Mi se zicem, pare foarte interesant, un stil de viață alert, efervescent. Foarte. Poate că din exterior, povestindu-l tu, o să pară unora ceva prea agitat, dar pe partea elaltă sunt convinsă că tu ți iei energie bună din toată treaba asta, pe mine mă știi? încarcă, da. Și asta te face să fii mai puternică pentru Mă următoarea încarcă, etapă și da. următoarea etapă și Mă așa mai încarcă, pentru departe. persoanele care le văd în general și persoanele, familia de care ziceam, am finii care mă susțin și tot timpul sunt acolo, Nașa, avem încredere în tine, Nașa, noi știm că tu poți. Ce frumos! Am cumnată mea, am naș mea care adică avem 3 Sunt fini cu acolo. mătrii, prieteni. Stai să-i numărăm, știi? Da, adică care tot timpul acolo, Nașa, am încredere, vai ce frumos a fost, Foarte vai ce frumos. sunt mândră de Deci știi tine că sau... E o chestie foarte faină când îi oferi cuiva toată susținerea asta, îl ajut să crească și cred că toți care creăm un proces artistic, la un moment dat avem îndoieli despre noi, despre rezultatul muncii noastre și când cineva vine, e undeva în lateral, știi, și vine și ce lasă că a fost foarte bine sau a fost foarte mișto sau vai cât de fain a fost, îți crește sufletul și crește încrederea în tine totodată. Să știi că eu nu sunt de acord, pentru că în momentul în care îmi zici că a fost foarte bine și eu știu că n-a fost, nu pot să le iau ca un compliment. Fără doar și poate, dar sunt momente în care tu simți că ai reușit, știi? Și ți-a plăcut. E foarte bine ca cineva de lângă să vină și să-ți confirme treaba aia, că altfel undeva mai e o urmă de îndoială și e bine să-ți spună, la fel de bine e să-ți spună când nu a fost bine, ce n-a fost. Deci ți-am zis că am criticii care sunt lângă și care îmi spune, vezi că aia n-a fost bine, aia n-a fost bine, știi? Cum te simți când vezi câtă bucurie aduci oamenilor și relația ta cu clienții? Sunt convinsă că tot întorcându-se, nu știu, poate nu stai mereu la povești, dar ajungi să te cunoști cu clienții. Păi, ce pot să zic, de prieteni, printre prietenii care sunt foarte apropiați, numără și câțiva clienți pe care am început care au tot venit și la urmă n-au mai plecat, știi? Da, și am rămas prieteni și ne întâlnim la zile din naștere, ne întâlnim, care pentru mine fac parte din familie, că odată ce sunt acolo, este și odată ce îmi dedică timpul lor, pe care în ziua de astăzi este cel mai scump lucru pe care îl poți oferi. Pentru mine ăla face parte din familie, din prieteni apropiați. Dom'le, mi-ai oferit jumătate de zi, asta înseamnă pentru mine foarte mult. Că tu puteai în jumătatea aia de zi să faci orice altceva, nu știu, de la stat pe telefon până la mers cu bicicleta. Da, adică exact. Pentru mine asta contează foarte mult, dar tot timpul încerc să iau timpul necesar. Că la mine în atelier a devenit și un cabinet psihologic, să zicem, între ghilimele. Faceți terapie acolo? Facem terapie în dulci, știi? Dar am o relație foarte bună și
chiar mă motivează și, cum ziceam și mai devreme, faptul că clientul în momentul în care, dacă consideră că am greșit, deși nu mi s-a întâmplat, să primesc un mesaj să-mi zic că uite, vezi că aia ai greșit o singură de 2 ori. Mi-aduc aminte, era pe la începuturi, îmi cerusi fructe, dar n-a știut ce dorea clienta respectiv în tort. Nu dau nume pentru că nu mi se pare normal, nici nu știu dacă o să urmărească podcastul ăsta, sperând că o să-l urmărească și o să dea seama că încă mă gândesc la varianta respectivă. După ani de zile, După ani de zile încă mă deranjează faptul că ea n-a știut ce să ceară, a vrut fructe, dar ea n-a zis că vrea fructe în interior, ea a vrut cremă de fructe. Înțelegi? Deci este total diferit de a vrea un fruct în interior sau a vrea o cremă. Acum întreb, doriți cremă sau doriți fructe? Vezi că ți-a folosit. Da, orice. Ți-a prins foarte bine treaba asta. Trebuie să o luăm ca pe o experiență pozitivă, știi, până la urmă. Și când am primit mesaj, am fost foarte dezamăgită că lui Xulescu i-ai făcut tort cu fructe și mie n-ai vrut să-mi faci. Păi eu aș fi vrut să-ți fac, dar tu n-ai știut ce-ai vrut. Dar n-am știut dacă... Odată ce tu nu știi ce vrei, eu nu te pot ajuta. Că eu nu pot să citesc în stele ceea ce-ți dorești. Trimite model, trimite-mi exact gusturile. Cât de grea e comunicarea cu clientul? Hai foarte că, grea. Uite, acum mi-ai ridicat o minge la fileu, pentru că și eu comunic cu oamenii într-un anumit fel și să știi că uneori, pur și simplu, trebuie să cauți acea metodă în care să-i întrebi, exact, ca să te asiguri că ai un răspuns cât mai precis, exact, fix pe subiect, exact, pentru că altfel e, Dumnezeule, greu. Da, exact. Greu de tot. Foarte greu, pentru că îți trimite mesaje gen de la persoane care totuși au o anumită experiență în spate lingvistică, să zicem, care știu exact ceea ce vor și zic, scriu un mesaj, bună ziua, mi-aș dori un tort pentru data respectivă. O exprimare coerentă. Diferită, sau mai sunt și aia, auzi cât e kilul de tort la tine? Deci la persoanele astea nu răspund. La piață. Da, nu le răspund. E tortul de la piață asta. Nu, dar nu mi se pare corect, înainte de toate. Și el zic bună ziua. Și atât. Da, te respecti. Nu, pentru că nu-mi place. Eu în momentul în care trimit un mesaj, spun bună ziua, sau poate eventual să încep mesaj și spun, bună ziua, mă scuzați. Sunt foarte agitată, sunt foarte așa, dar îmi cer scuze. Dați-mi un tort. Nu iau la pertu pe nimeni. Adică nu mi se pare corect ca tu, că mă uit în poza de profil și văd că tu ai 20 de ani, și tu vii la mine și mă iei pe mine, auzi cât costă kilul de tort? Stai mă, că nu suntem la piață. Adică tu, dacă ai văzut la torturile mele... E foarte ok să te respecti, să faci treaba asta și te apreciez pentru asta, fiindcă, nu știu, mie mi se pare că trăim într-o vâltoare în care generațiile noi se amestecă cu alea vechi și s-a pierdut și de foarte multe ori s-a pierdut și bunul simț, s-a pierdut și educația. Ăsta lipsește de multe ori. E un amalgam acolo de chestii nu foarte bune întotdeauna și mi se pare că în modul în care relaționăm între noi am pierdut esența, nu știu cum să spun. Ne luăm așa la palme, mai mult sau mai puțin, știi? Nu, dar nu oricine își permite orice cu oricine, nu contează câtă muncă ai în spate, dacă vrea cineva să te terfelească, te-a terfelit că asta este doar pentru că a putut din spatele unui ecran de telefon sau chestii de genul. Și mi se pare frustrant pentru cum ești tu. Nu mai este. A fost o anumită perioadă la început. Acum după nu mai este, pentru că eu îmi dau seama că clientul, el nu știe, el nu este pregătit, el n-a fost educat să știe ce să ceară. El n-a fost educat, vine la mine doar pentru că a fost o recomandare într-o anumită postare pe rețele de socializare, da? A văzut o poză și a zis, ia să văd. Wow, ce mișto-i, gata. Cât e kilul de tort? Adică nu-ți gândești că, dom'le, stai dacă că eu îți fac colțurile alea drepte la tort, eu îți pun florile alea din pastă de zahăr, dar în spatele florii alea, eu ți-am făcut nu știu câte ori și nu știu câte mii de trandafiri ți-am făcut până acum, câte mii de orhidei ți-am făcut până acum, tu nu știi. Ca să ajung să ți facă ai tăi perfecți, așa cum te miri tu de ei, să le faci tu poze, să te bucuri de ei. Și nu mă iei pe mine, că îi vezi poza, are 20 de ani și tu mă iei pe mine, păi stai mă, că totuși aici revine comunismul pe care l-am, educația pe care am primit-o în copilărie, să știi că omul care este în vârstă se respectă. Chiar îi trimisese mesajul unei domnișoare, i-am scris, nu te supăra, nu cred că am crescut boboci împreună. Deci mă enervase atât de tare, spunea, deci dacă îți arăt un mesaj, ai să spui, nu, și am fost foarte diplomată, că înainte eram foarte directă și tranșantă, dar acum să încerc să fiu foarte diplomată. Să știi că triatul clienților cred că este metoda eficientă în toate domeniile, știi? Să-ți asumi chestia asta. De-aia tria. Vreau să lucrez cu X sau nu vreau să lucrez cu X.
scurt și la obiect. Nu-mi place cum se exprimă, nu-mi place cum mă abordează, nu-mi place atitudinea vis-a-vis de munca mea sau alte chestii. Ok, îmi asum că nu lucrez cu persoana respectivă și atât. Eu spun, domnule, stilul pe care îl doriți dumneavoastră, nu-l găsiți la mine. Încercați în altă parte cu mare sau e mai ok găsiți. așa, să fii sinceră să le spui, decât să-ți asumi ceva ce nu faci și să nu... Dar nu vreau să-mi asum, nu vreau să-mi asum. Decât să fac ceva care să știu că mă simt vinovată că l-am făcut, mai bine nu mai fac. Ești împlinită și fericită total cu ce ești. Astăzi ai schimbat ceva? Ai dat timpul înapoi? Absolut nimic. Deci ceea ce am devenit în ziua de astăzi sunt datorită greșelilor pe care le-am făcut în trecut, datorită eșecurilor și datorită părților pozitive care mi s-au întâmplat în viața mea. Eu îți repet, nu cred că aș fi fost în ziua de astăzi dacă soțul meu n-ar fi fost cu mine. Nu cred că aș fi fost în ziua de astăzi dacă eu în trecut n-aș fi avut experiențele negative pe care le-am avut la joburile pe care le-am avut înainte. Înainte de între a deveni Suzy Escape și a termina școala, am avut câteva joburi la care am lucrat, câteva case de renume, la care am lucrat și am învățat foarte mult. Și după ce am văzut că mi-am dat seama că mai mult decât ceea ce fac în locul respectiv eu nu o să pot face niciodată, am renunțat. Fiindcă îți doreai mai mult dată. Pentru că în tot timpul mi-am dorit mai mult și am zis, dar eu nu vreau să rămân să-ți fac ție musul ăsta și să-l mănânci clientul respectiv și doar atât. Eu am vrut ți-am zis, și îți repet, vreau să creez nu doar arta care este în exterior, dar și povestea care este în spate. Pentru că în momentul în care tu ai mâncat tort, trebuie să te duci cu gândul undeva. Sau dacă tu este pentru prima oară când îl mănânci, atunci spune ți-l mai dorești. Să spui, băi, ce aș mai mânca un sau să le recunoști când l-ai mâncat la cineva, să zici, ăsta e tort de la Suzy's Cake sau ăsta e tort de la X sau de la Y. Exact. Te-am întrebat dacă ai schimbat ceva și ai zis că nu ferm și stabil așa pe decizia ta. Te-am întrebat de decizie și ai fost foarte fermă în ceea ce ai spus, că n-ai schimbat nimic. Eram curioasă, era ca o provocare să văd dacă există un moment în care ai fi vrut să faci altceva. Dar dacă tu n-ai fi vrut să faci altceva, îți dau eu ceva, nu e nimic periculos, stai liniștită. E un cufăr al provocărilor, nu e nimic extrem de sofisticat. Stai că nu văd, ia ajută-mă tu, ți-am zis că n-am nici mâini lungi, nici înălțime, nici nimic. Vreau să-ți alegi vreo 3, 4, 5 foițe. Sunt niște întrebări. Le citești și alegi să-mi răspunzi la 2 dintre ele. Aoleu. Nu, că nu te pune să zici nimic dubios, nu te întreabă ce prostie ai făcut, deci e ok. Da, poți să încep. Deci în persoană care n-am răbdare, știi? Îmi lipsește răbdarea când vorbim. Așa, în ele, deci nici măcar nu contează. Ca un copil mic mă bucur, știi? Că răscolește în ele, nu contează. Ia de acolo, ia cu pumnul, alegi, citești. Planeta aici la noi doar din mine. Una, ia-ți vreo 3, 4 și îmi răspunzi la 2 dintre ele. Aici doar Planeta Diaspora există. Să-ți răspund la toate. Hai că ești tare, atunci mai ia unul și răspunzi la toate. Ia, hai că-s curioasă. O să închid și o să dau deoparte, pentru că în cameră o să fie doar cufărul și fruntea mea, sunt convinsă. Aoleu, mă faci să plâng. Care este cel mai mare regret pe care l-ai în viață? Dar te-a lovit, dar cum ai ales, mă? Adică, sincer. Nu știu. Ce ai făcut acolo, că n-am ales? Mare regret, cred că cel mai mare regret pe care l-am avut și de multe ori m-am gândit la asta, cred că este ăla de a nu fi rămas acasă și fi continuat studiile în România și fi făcut poate ceea ce mi-aș fi dorit atunci. Cu siguranță aș fi fost, poate nu Suzy Escape, că aș fi fost altceva sau poate nimic. Ăsta este, cred că, cel mai mare regret pe care l-am avut. Ai avut gândul ăsta? Te-ai gândit să rămâi acasă? Da. După tot ce ai reușit astăzi, te-ai întrebat dacă... Da, mă gândesc ce aș fi făcut eu sau ce aș fi vrut eu să schimb în trecut. Dacă aș fi făcut, aș fi avut posibilitatea să aleg. Cred că ăsta este singurul regret pe care l-am. În rest, nu regret absolut nimic. Foarte fain. Hai că-s curioasă, ce e? Ce film sau care te-a făcut să plângi cel mai mult? Origini, din Dan Brown. La ce te-a făcut să te gândești? Sau să realizezi? La origine, de unde provenim, cum provenim, de unde suntem. Ești un om credincios? Cred, sunt credincioasă, dar nu practicantă.
nu practic, dar cred. Cred că există acolo cineva, cred că... Acum depinde ce înseamnă credincios. Trebuie să crezi neapărat în Dumnezeu să sau crezi crezi în într-o ceva. religie. Da, Să cred, crezi în cred. ceva. Că există acel ceva sau cineva care îți așează lucrurile și care ți le... Da, cu tărie, cred. Cred în univers, cred în Dumnezeu, cred în alinierea planetelor, tot vorbim de planete. Cred în planeta diaspora. Adică mulțumim, cred, chiar mulțumim. Cred. Sunt curioasă. Ultima întrebare. Nu știu cum ai ales, îmi pare rău. Nu știu, deci dacă ai câștigat la loterie, ce ai face cu banii? Ce tare! Hai, pe mine nu m-a întrebat nimeni chestia asta niciodată și fac niște probe de vreo 3-4 luni de zi. Și mi se face semn din spate că nici nu o să mă întrebe nimeni niciodată. Pe mine mă întreabă numai prostii, de fiecare dată mă întreabă odată un lucru serios. Nu știu, exact și la asta m-am gândit. Nu și chiar bune. vorbeam cu Fini aseară în mașină despre asta. Ce-i face dacă ai câștiga? Eu nu știu dacă aș schimba ceva la ceea ce fac eu. Eu cred că i-aș ține acolo undeva și eu aș continua să fac ceea ce fac. Pentru pui ca babele în șosetă și te duci să faci torturi, nu? Sau nu știu, soțul cu partea așa, dar eu ceea ce fac, eu nu m-aș vedea să fac asta. Vai, nu cred. Nu, deci eu nu mă văd să fac altceva în afară de asta. Deci Anca o să câștige 2 milioane de euro la loto și ea ce-ți face? Se închide în laborator și mai face niște torturi. Da, eu o să continui și o să fac ceea ce îmi place. Pentru că ceea ce fac, asta mă reprezintă, asta este ceea ce fac. o casă cu piscină, cu lift interior, cu eu casa în care locuim... Știu, ai piscină, nu? Nu, n-am piscină, dar nu sunt fan piscină. Mă gândeam că ai. Deci am grădină care pot să mă așez, să stau, dar n-am timp să profit de ea. Deci, pentru mine asta ar fi. Probabil să-mi iau mai mult timp liber și să pot să stau să citesc încă o carte sau să mă uit la un film sau ăsta cred că ar fi. Eventual cu un pahar de vin sau un pahar de șampanie. Dar pentru mine asta. Timpul liber pentru mine ce ar însemna? Să-mi adun familia aproape, să-mi adun prieteni aproape, să sărbătorim împreună. Pentru mine ăsta este. Eu nu știu dacă aș face altceva. Ești foarte tare. Mi-ai dat niște răspunsuri foarte faine și recunosc că ai avut o mare baftă când ai băgat mâna în cufărul, ai tras niște întrebări foarte faine, sincer. Și măcar dacă și le-am amestecat, da? Da, și nici nu sunt planificate. Adică fiecare își alege de acolo cum îi pică, cu planetele lui, știi? Adică... M-am gândit ce aș face eu. Ce aș face eu? Eu cred că i-aș pune acolo undeva, le-aș cumpăra câte un apartament, câte o casă copiilor, probabil le-aș face ceva părinților ca să stăm mai aproape. Cred că mi-aș cumpăra un apartament lângă sora mea ca să stau lângă sora mea, mi-aș cumpăra un apartament lângă cumnatul meu, lângă cumnatul meu stau împreună cu ei, că sora mea stă în Knoc, cumnata și cumnatul trebuie să te muți la mijloc, deci. În Namur. Adică noi stăm la mijloc, știi? Nu știu, cred că mi-aș lua un apartament în Grecia, pentru că suntem fan Grecia, ne place foarte mult Grecia și în rest nimic, adică n-aș schimba foarte, foarte multe. Ce gătești când nu gătești torturi? Ce-ți place cel mai mult să mănânci? Adică sunt curioasă că Dumnezeu sănătate, ăla care a inventat-o ala minunii. Ce, un multicooker, nu? Da, un multicooker, deci... Posesoare de 2 bucăți aici, adică eu sunt fan multicookere și deci sunt... ăla care e cu mai mult înăuntru. Da, și care face de toate. Face de toate, să-i dea Dumnezeu sănătate dacă mai trăiește, dacă nu, dar deci m-a salvat, îmi salvează viața maxim. Ce gătesc? Îmi place, deci ți-am zis că ori era bucătăria, ori era cofetăria. În general, când vin invitați la noi, îmi place să mă bucătăresc, îmi place să fac tot timpul ceva, niciodată nu vreau să servesc aceeași mâncare de 2 ori, pentru că nu-mi place mie în general. Și îmi place să mă reinventez. Adică dă-mi o ceapă, un cartof, o pastă sau să vezi ce mâncare să fac, nu? Da, ceva de genul. Bărbatul mi spune tot timpul, dar de unde le scoți? Nu le scot, îmi vine efectiv, pentru că niciodată îmi place să mănânc mâncarea de 2 ori. Adică deci e o pasiune în adevăratul sens al cuvântului pentru tot ce înseamnă artă culinară, nu? Indiferent că vorbim de mâncare și de torturi și de toate cele. Din categoria dulciurilor, pentru că nu există doar torturi pe lume, există și multe alte prăjituri. Ce-ți place ție să mănânci? Care e plăcerea ta vinovată? Dulciurile. Adică mănânc foarte multe dulciuri. Mănânc foarte multe. Serios? Da, foarte multe. Înseamnă că muncești foarte mult ca să le dai jos pe partea aia, dacă că nu... dai o pizza sau o prăjitură, prefer prăjitura. Adică îți mănânc întâi prăjitura și dacă mai rămâne loc de pizza, mănânc și pizza. Ai tăi de acasă mai mănâncă dulciuri și prăjituri? Nu prea. Nu prea sincer. Macarons mănânc, deocamdată sunt fan macarons, de aia mănânc cupcake-uri, mănânc... Intră Anca cu un tort în living și toți sunt... mi-e rău. Așa.
tort? Pentru cinii? Pentru noi a făcut mami un tort. Da, nu. Deci copiii mei mănâncă prăjituri foarte multe, gen fursecuri, nu prăjituri. Mănâncă limba pisicii, mănâncă paleurile. Ca să nu zic, eu nu știu să fac prăjituri românești. Pentru că eu n-am învățat, n-am studiat. Școala ta a fost aici, noi deci studiat eu fac paleurile, am nucile și mami. caisele de care râdeam noi mai devreme. Nu pot, pentru că n-am gaz acasă și nici nu pot fi făcute. Nu pot fi făcute. Am încercat, mi-a dat sora mea o mașină de aia electrică pentru nuci, dar nu se fac la fel. Nu s-au lipit de mine și decât să fac ceva ce nu știu ce nu fac bine, mai bine nu fac. Ce-ți lipsește ca și gust din copilărie? Ce-ți plăcea ție cel mai tare când erai copil? Sau din România, pur și simplu. Ce mâncai cu plăcere când erai în România și aici, nu știu, poate n-ai mai mâncat la fel. Hai, e o prostie, hai. Ce mâncam noi în România și ce n-am mâncat astăzi. Că noi, în perioada în care am copilărit, noi, când vedeai o prăjitură, venea mătuși mea la mine, care, slavă Domnului, s-a mutat lângă noi, s-a mutat în Belgia și stă lângă noi și avem lângă noi și este alături de copii, este bunica copiilor care au grijă de copii. Cum a avut grijă de noi, așa are grijă și de copii și stă cu ei. Bine, ea lucrează, dar în timpul liber vine și petrece copiii. Da, asta e foarte frumos. Foarte frumos. Deci este mama 2. Este mama 2 care este acolo lângă noi, vine, ne ajută la mâncare, ne ajută. Ești fericită, să știi, ești norocoasă din punctul ăsta de vedere și din toate, pentru că punându-le pe toate cap la cap, te-am întrebat de ce-ți plăcea din România să mănânci, pentru că vorbeam mai devreme de prăjituri pe care le vedeam numai la ocazii de-astea, la anunți, la mormântări, la de-astea, că n-aveai altă ocazie acasă, făceam, de Paști și de Crăciun și când, în rest nu prea bucătăream și prăjituream și făceam din astea. Te-am întrebat cu gândul la fel de chestii pe care le mâncam când eram copii și de care eram, nu știu, mie îmi plăcea supa de tăiței de la pomană. Deci aia era cea mai tare. Zic că aia nu era cea mai bună supă de tăiței de la pomană. Cozonacul pe care îl făceau vecinele, nu știu, corcodușe, prune verzi, fel de trăznăi de-astea, nucile scobite din timp când era miezul ăla încă alb. Și fel de mâncăruri ale copilăriei, gen, nu știu, castraveții pe care îi frecam cu sare și îi mâncam cu brânze din aia care scârțâia. Așa ziceam, brânză care scârție, era brânza aia proaspătă. Nu știu, noi am avut bunicii aveau vaci, deci noi am avut lapte, brânză, tot timpul am avce îmi lipsește din copilărie, nu pot să zic că îmi lipsește ceva ce nu-ți găsești, dar într-adevăr sunt anumite mâncăruri pe care mi le-aș dori să le mai mănânc, dar să aibă gustul de atunci. Exact, să fie ca atunci. Nu mai au gustul, nu mai au gustul care era. Cred că nici noi nu le mai vedem cu aceiași ochi. Ba nu, le vedem, dar știi când ți aduce aminte când îl bagi în gură și atunci îți dai nu mai seamănă, știi? Și îți dai seama că, mamă, deci gustul ăsta mi-aduce aminte de ceva. Ceva și mi-aduce aminte. Ca atunci când îmi lipsește un parfum, știi, când îl miroși și te duce în urmă cu, nu știu, cu 10, cu 20 de ani, mie mi se întâmplă să miros o esență, un parfum la un moment dat și să zic, Doamne, miroase exact ca atunci când, știi? Și mă gândesc când aveam 10, 12, 15 ani sau ceva și zic, wow, ce întâmplare. Exact. Și ce tare. Borșul cu fasole pe care îl făcea mama când eram copil, fasolea care trebuia să o punem noi și să o culegem tot noi. Aia care trebuia pusă puțină, da? Da, uite, prăjitura chinezoaică care făcea mama, mie nu-mi iesă. Deci nu știu care este procesul. Deci aș mânca o prăjitură de aia o tavă întreagă dacă aș avea. Habar n-am cum e aia. Era o prăjitură, era un fel de negresă cu o glazură de albuș de ou. Cu gălbenușul. Era pus atunci când o scoteai din cuptor, îi punea gălbenușul frecat cu zahăr, știi? Și forma un cranț așa deasupra. Daniela din spatele camerei e. Deci era un chec. Era un fel de chec, un fel de negresă cu aluni înăuntru. Deci voi erați evoluați. La noi făceau pandișpan cu nuci zdrobite și frecau margarină cu zahăr și cu o lingură de cacao. Și ăla era tortul pe care îl făcea bunica mea, tort cu nuci, îi zicea. Avea o mașină din aia de dat miezul, știai, de apăsai cu dopul deasupra și dădeai la manivă. Nu că am dat, Doamne, deci kilograme. N-am mâncat astăzi nimic. Nici eu. Deci colegii mei sunt nemâncați, Anca e nemâncată, eu am luat ceva rapid așa pe fugă,
Ca să nu mai spun că dimineața când mă conversam eu cu tine, eram la RMN la spital și nu știam cum să fac să ajung acasă, să apuc să și mănânc, să mai și plec să mă întâlnesc cu tine. Vreau să spun că pe aici mă dor fălcuțele, astea ale mele pufoase așa, ca pe vremuri când râdeam mult cu prietenii mei și m-ai făcut să mă simt în același fel. Absolut fantastică. Ești Zuzi direct și acum în adevăratul sens al cuvântului. Și acum înțeleg că Zuzi's Cake este exact ce-ți trebuia ție, te reprezintă total. Ești atât de fină și de puternică în același timp, că nu găsam cuvântul. Și ești un întreg din cele mai diverse chestii posibile pe fața pământului. Îmi dau seama că numai un om foarte puternic ar fi putut să aibă traseul tău, parcursul tău și evoluția ta. Un om slab s-ar fi oprit de mult. Da, cred că da. Cred că și asta îmi zice și sora mea. O zice că ai noroc că ai un caracter foarte... Adică îmi închid-mi ușa Ești asta, tare, la propriu și la figurat, închid-mi ușa din față că eu intru prin spate, fără și probleme. pe geam și așa mai departe. Da, nu contează. Dacă știu că trebuie să iasă, trebuie să iasă. Ești tare. Să știi că ți-a ieșit. Felicitări. Mulțumesc. Ți-a ieșit și podcastul, îți ies și torturile și sper din suflet să-ți iasă concursul ăla foarte tare la care... Sperăm. Vrem să te vedem, că te întorci cu zâmbetul pe buze, indiferent ce înseamnă asta. Că-i câștigi, că-i locul 1, că-i 3, că-i 5, că-i ultimul din grupă, nici măcar nu contează. Faptul că te duci acolo ne face să fim mândri. Pe mine, că sunt o româncă și știu că tu te duci acolo, reprezinți Belgia alături de un italian. E un mix așa, greu de realizat, nu oricui iese treaba asta. Eu sunt mândră de tine că te duci acolo. Mulțumesc, Mi se pare foarte frumos că faci treaba asta. Și îți mulțumesc foarte tare că ai venit astăzi. M-ai făcut să râd de mă dor obrajii și mi-a stat și plânsul în gât pentru că ai avut și tu emoții. Au râs și colegii mei acolo și au salivat mult de tot. Trebuie să trec un pic cu mopul prin spatele camerelor până plecăm. Dar ne-am simțit așa de bine cu toții în preajma ta, încât, nu știu, peste ceva timp, câteva luni, dacă te plictisești și n-ai o dată de făcut torturi, să-mi dai un telefon să punem o filmare, că noi te așteptăm cu mare drag și data viitoare. Probabil o să reluăm discuția după concurs. Zic, experiența pe care am avut-o în perioada concursului, cu siguranță nu cred că va fi una foarte ușoară, nu va fi una foarte grea. Deja nu mai am treabă cu telefonul și răspund foarte greu la mesaje. Adică trebuie să fie neapărat o urgență, să văd că este o urgență ca să pot să răspund, pentru că nu reușesc să țin pasul. O să fie cel puțin luna august, o să fie proiectul concurs, septembrie o să fie proiectul concurs și pe octombrie, pe 16-17 când o să fie evenimentul. Dar august, septembrie, octombrie o să fie lunile și săptămânile în care nu o să pot să-mi iau comenzi, pentru că suntem implicați 100% în proiect. Ne dorim să facem ca totul să fie impecabil, pentru că așa suntem învățați, atât eu cât și Antonio. Nu există cale de mijloc, nu există cale de mijloc. Acum o să vedem cum o să-mi iasă. Noi ne dorim să iasă bine, avem experiența din spate, atât a mea cât și a lui. El a mai participat la foarte multe concursuri internaționale și la care a venit acasă cu diferite trofei. Și probabil asta și m-a motivat, pentru că el are deja o experiență. El are deja o experiență din concurs. Pentru mine concursul este ceva care eu nu mi l-aș fi dorit neapărat, pentru că eu nu știu exact ce trebuie să pregătești, cum trebuie să pregătești, mă pierd în detaliile astea în general. Adică dar el e partea administrativă. El e partea administrativă, eu sunt ăla cu munca, să zicem. Bine, cum ți-a fost ție scris întotdeauna, știi? Cu munca, că așa am început și așa sfârșim, știi? Ca și cum cineva în față și tot timpul ai pe cineva în spate. Cam așa e și la noi. El e la care îi place să vorbească, îi place eu nu, eu sunt aici. Ți-ți place să muncești. Știu că nu o să mai fie următorul, deci în octombrie, dar până atunci o să trebuia să mă pregătesc psihic, să pot să știu ce am zis bine, ce n-am zis bine, ce trebuie să zic, ce nu trebuie să zic. Le-ai zis pe toate bine. Pentru mine a fost foarte fain să te-am. Ce vreau să spun despre concursul tău este că sunt convinsă că experiența voastră, experiența lui în concursuri și m-a lăsat dicția astăzi, minuțiozitatea de care dai tu dovadă de fiecare dată când lucrezi și modul ăla atât de fin în care faci lucrurile, eu cred că e bila ta mare și albă care o să te ajute
acum. Știi că mai e nevoie și de un pic de șansă, de o planetă, de una, de alta, ca să așeze toate și să iasă foarte bine. Eu personal cred că o să fie foarte bine și dacă nu o să fie de podium, o să fie o experiență care cu siguranță îți aduce ție plus valoare. Absolut. Fără doar și poate. Absolut, dar să nu uităm că nu mergi undeva, adică nu mergi neapărat la un concurs să reprezinți o țară doar pentru că trebuie să demonstrezi cuiva ceva. Nu. Asta este doar pentru că îți faci tu, pentru tine, pentru plăcerea ta, să-ți demonstrezi ție nivelul la care ești, să-ți demonstrezi cât poți să faci sau care este limita ta. Să-ți mai pui și în palmares o chestie de genul ăsta, pentru că până la urmă e frumos să te uiți la CV-ul tău, să-i spun așa, de acord cu și tine. să zici, wow, ia uite unde am participat, că dacă mă întrebai acum 5 ani, nici nu-mi venea în Știi minte unde sunt diplomele că mele, o nu? să mă duc. Știi Unde unde sunt sunt, diplomele tale? Nici nu știu pe unde s-a aruncat acolo undeva, care stau și îmi zic, dar ar trebui să le expun și eu oarecum, într-adevăr este foarte mic, n-aș avea loc, dar ar trebui să le expun, că în momentul în care vine clientul și nu vede nicio diplomă, ce spun, nu vede decât autorizația de la Da, dar vede rezultatul, știi? Și până la urmă... știi? Eu știu că tu pe asta te bazezi. În principiu doar pe rezultat și nu pe vorbi, știi? Adică ce sens are că am diploma respectivă când Poți să ai și 10, Da. dacă nu arată bine la sfârșit, nu arată, știi? Dar nu țin neapărat, zicem, hai că practica e importantă, dar uite că sunt importante și diplomele alea la un moment dat. Sunt. Eu sper că... să fii mulțumită de ceea ce se întâmplă în concursul ăsta, indiferent care este rezultatul. Absolut. Eu sper doar să fii mulțumită și împlinită cu tine, cu decizia de a participa acolo. Și doar asta contează. Și dacă după concurs vrei să vii iar pe la noi o să te așteptăm. Să știi că stăm de mult timp la povești. Și o să ne oprim. Pentru că a fost atât de intensă toată povestea asta cu tine, ți-am zis, am râs, am avut și emoții și așa mai departe. M-am încărcat cu o energie fantastică de la tine. Îți mulțumesc extraordinar de mult că ai venit. Mulțumesc și eu pentru invitații. Sper să ne repetăm, să ne vedem curând. O să ne vedem și sunt convinsă că atunci, în continuare, în tolba ta de povești, încă o să existe chestii pe care nu le-ai spus astăzi și care o să ne facă să râdem la fel. Anca, dragă, îți urăm succes, eu și colegii mei, Planeta Diaspora ca în comunism, da, îți urează succes! Mulțumim! Și sper să ne revedem. Cam atât a fost. Am muncit mult astăzi, ca așa a zis Anca, am fost învățați să muncim. Am stat aici și am filmat foarte mult pentru podcastul ăsta, pentru că Anca are o poveste atât de frumoasă de spus, încât merită să o ascultați cu toții. Acesta a fost episodul de astăzi al podcastului Planeta Diaspora. Sunt Ilona Duță și abia aștept să ne întâlnim și data viitoare.